Suntem live. Salutare, oameni buni! Bine ne vedem live în această sâmbătă la un nou episod din Mind Architect împreună cu partenerii și prietenii de la pagina de psihologie. Îți mulțumesc, Gaspar, că ești cu noi. Ce bucurie să fiu din nou aici. Și mulțumesc Lucianei că a venit după ce a ținut un curs de public speaking în ultimele zile să ne modereze și pe noi. Practic m-am mutat din camera alăturată în studio. Oameni muncitori, mulțumim pentru cum ați primit sezonul ăsta până acum, mare bucurie. Mulțumim pentru feedback și pentru toate întrebările care sunt acolo pe foaie la Luci. Sunt multe întrebări pe foaie la mine. Eu am și chat-ul deschis, deci dacă or să fie multe întrebări și la mine în chat, m-aș bucura foarte tare. Doar 2 secunde dați-mi să-l pun și pe mut. De ale live. De ale live-ului, exact. Bun, în regulă. O să am lângă mine telefonul, o să pot uita pe întrebări și aici, deci dacă ni le trimiteți, ne bucurăm foarte tare de ele, dar am și vreo 5 pagini de întrebări culese săptămâna asta, așa că mult succes nouă. Până la plecarea în Costa Rica vom dovedi. Exact. Asta este primul din cele 2 live-uri pe care le avem planificate sezonul ăsta, deci dacă cumva rămâne ceva neadresat, promitem să revenim cu ele, le ținem cont de ele și revenim. Așadar, am vorbit sezonul ăsta despre fundamentele despre fundamentele psihologice ale relațiilor, ați vorbit despre conflict, despre relații în era digitală și cum facem dating în online sau cu precădere în online. Am vorbit despre roluri pe care ni le luăm în familie, am vorbit despre cum tot în relații ne vindecăm și despre cum Imago poate să susțină o abordare relațională. Și mai sunt câteva care mai urmează. Despre pierdere, infidelitate. Sau avem ceva. Compatibilitate. Avem ceva subiecte pe care le-am parcurs. Deja intenția noastră cu live-urile astea a fost tocmai să putem să punem întrebări sau să puteți să puneți întrebări legate de subiectele discutate pe care poate noi nu le-am atins în episoadele noastre, așa că o să pornesc cumva de la cel cu conflictul, pentru că sunt foarte multe întrebări pe care le-am primit, care într-un fel sau altul vizează conflictul, fie el exprimat explicit sau nu. Întrebări de tipul, dar de ce mai stau într-o relație cu cineva care e indisponibil emoțional și nu ies odată de acolo, sau de ce tot atrag oameni care nu vor să fie în mod constructiv în relație cu mine. Și atunci aș vrea așa. De la început de tot, Gaspar, pentru că pe tine te-am auzit în episodul despre conflict, vorbim despre ideea asta de gândire circulară și despre cum conflictul poate să fie ceva ce ne e folositor atâta timp cât nu privim lucrurile liniar și nu e doar despre e vina mea sau e vina ta, ci putem amândoi să ne asumăm ce fel de rol avem în dinamica asta și ce aducem în relație. Pe de altă parte, ajungem și în puncte în care ne numim partenerii, partenerele sau relația în sine ca fiind toxice pentru noi. Și mie mi-ar plăcea, știu că nu putem să tragem granițe din astea foarte solide, dar mi-ar plăcea să pornim de la a defini când anume putem să ne uităm la relația noastră și să zicem ce se întâmplă aici nu e ceva ce eu mai pot să mai rezolv via conflict, via asumarea responsabilității mele și e nevoie să poate chiar să pun această etichetă sau o alta, și când încă pot să lucrez și indisponibilitatea emoțională a partenerului poate e încă ceva ce pot să adresez. E o întrebare amplă, complexă, pentru că în psihoterapie sunt diferite abordări, perspective care au o viziune anume apropo de când să ieși dintr-o relație. Din punctul meu de vedere, e genul de întrebare la care răspunsul și îl dă fiecare persoană în parte. Pentru că această disponibilitate față de relație variază extrem de mult de la individ la individ și ce le spun eu oamenilor cu care lucrez în cabinet e că în momentul în care nu mai ai o perspectivă asupra viitorului împreună, atunci când nu mai poți să-ți mai imaginezi vara care urmează, toamna care urmează, anul viitor, sărbătorile și așa mai departe, atunci când acolo e un gol, s-ar putea să fie un indicator al faptului că nu mai ai deloc disponibilitate, deschidere, dorință, intenție de a mai face ceva cu această relație și acolo merită uneori să ne gândim la scrie finalul unei relații,
fără să ne punem toată cenușa în cap, fără să ne victimizăm, fără să dramatizăm extrem de mult, pentru că în cele din urmă relațiile au un termen de valabilitate. Existența noastră pe această planetă are un termen de valabilitate. Nimeni nu ne poate spune cât timp vom trăi. Drept urmare, nimeni cred că nu poate să vină din exterior să spună, uite, când ar trebui să ieși dintr-o relație. Sunt oameni în zilele noastre care, dintr-un anumit unghi, am putea spune că ies prematur dintr-o relație, în momentul în care apare disconfortul emoțional, în momentul în care apar perspectivele diferite, în momentul în care ies din etapa de îndrăgostire romantică și intră în ceea ce noi am numit împreună cu Paul ca fiind lupta de putere. Sunt oameni care nu vor să aibă de-a face cu lupta de putere, ies dintr-o relație, intră într-o altă relație și sunt niște turiști relaționale, am putea să le spunem. Așa cum sigur că există și persoane care au tendința cumva sau această predispoziție dobândită din copilărie de a se sacrifica la nesfârșit în speranța în care vor reuși să aibă o experiență relațională diferită de a părinților, a bunicilor, etc., etc. Din nou, cu ce drept să venim noi să le spunem chiar acum ar trebui să puneți punct acestei relații pentru că nu mai există viitor și așa mai departe. Adică mi se pare o abordare inumană să ne ridicăm în maniera asta deasupra altora și dintr-o atitudine de aroganță să le spunem că nu e ok. Așa că asta e perspectiva mea. Pentru a ne putea folosi de conflict ca instrument de creștere a relației, rămân puțin la ideea asta pe care ai spus-o tu și sunt curioasă dacă sunt anumite semnale la care ne putem uita încă de la începutul relației că în relația cu această persoană, partener de cuplu în contextul ăsta, nu există disponibilitatea de care eu aș avea nevoie să-mi fie îndeplinite nevoile și atunci aș putea să port discuțiile astea încă de la început, încă chiar din faza de îndrăgostire, astfel încât să nu mă trezesc peste 3 ani, că eu în tot timpul ăsta am tot așteptat să se întâmple, dar nu s-a întâmplat și am ajuns la capătul puterilor la un moment dat pe nevăzute, nesimțite. Da. Sugestia mea numărul 1 în momentul în care cineva își propune să iasă la dating sau e într-o relație proaspăt dezvoltată e să-și permită aceste persoane să fie ceva mai transparente. Adică să ieșim din această mentalitate pe alocuri tipic românească de a părea invulnerabili, perfecți, extrem de competenți, fără nevoi, doar generoși, doar exact, rezolvați, vindecați, terapeutizați și așa mai departe. Am auzit de nenumărate ori oameni spunând în diferite contexte, la primul date i-am spus jumătății mele de cuplu, posibilei jumătăți de cuplu, că eu fac terapie de 5 ani, de 7 ani, de 10 ani și nu mai am probleme, nu mai am dificultăți. Și am zis, ok, are sens, da, faptul că facem de 10 ani terapie nu înseamnă că nu vor mai fi provocări interpersonale, nu înseamnă că nu vor fi crize, momente dificile, conversații complicate și așa mai departe. Așa că dacă am îndrăznit să fim un pic mai, evit cuvântul ăsta autentic care se folosește extrem de des în ultima vreme pentru că e atât de interpretabil, dar mai transparenți, mai dispuși să arătăm și din punctele noastre de creștere, minusurile noastre, adică să nu transformăm aceste date-uri într-un interviu de job în care scoți la suprafață doar aturile pe care le ai. Și apoi dacă ne întoarcem un pic mai concret către întrebarea ta, semnalele sunt acelea în care îmi dau seama că sunt prea puțin în relație sau parcă am așteptări prea mari, ele nu sunt îndeplinite și atunci întrebarea e ce fac eu de aceste așteptări, nevoi nu sunt îndeplinite și exact așa cum ai spus Luciana, poate nu le exprim sau poate le exprim atât de vag, atât de confuz încât celălalt nu înțelege exact cum stau lucrurile. Și relația e o co-creație, e o construcție în care fiecare partener poate face un pic mai mult sau un pic mai puțin pentru a păstra această conexiune în așa fel încât să fie spațiu pentru amândoi. Are sens? Are foarte mult sens, da. Paul, vrei să completezi cu ceva? În experiența mea, nu doar în relații de cuplu, dar poate cu focus pe ele, e și aspectul ăsta pe care mă bucur că l-ai numit și vreau să-l subliniez, să ne asigurăm că vorbim despre același lucru când suntem transparenți cu cine suntem și ce nevoie avem, că de multe ori
poate fi formulată o așteptare sau poate fi exprimată o nevoie din registru, am nevoie să mă pot baza pe tine. În mintea mea eu să cred că pot să fac asta pentru tine. Și luni sau ani mai târziu, când ajungem să discutăm despre specific, de cele mai multe ori când unul simte că nu primește ce are nevoie, și mi-a zis că mă pot baza pe tine și iată că nu pot. Păi cum? Că, nu știu, am oferit siguranță financiară familiei. Păi eu nu la asta mă refeream. Da. Era bine să vorbim. Voiam să speli vasele mai des, voiam să scoți rufele din mașina de spălat. Da. Știi, poate că e un lucru simplu și aparent elementar, dar eu am văzut multă suferință și în relații profesionale și în relații de cuplu, tocmai pentru că vorbim la nivel principial, abstract, valoric, unde pare că ne înțelegem și după aia când ajungem la implementare cu ok, dacă îmi spui că ai nevoie să-ți oferi atenție, ce înseamnă specific asta pentru tine? Asta e singura completare așa tactică, să ne reamintim mereu că noi operăm cu niște percepții care sunt mult construite de propriile noastre valori, experiențe anterioare, modele despre relații și că chiar și cu aceleași cuvinte putem să ne referim la lucruri foarte diferite, să agreem și eu vreau atenție și eu sunt dispus să ți-o ofer. Când ajungem în implementare să descoperim că... Și atât de important ceea ce spui, Paul, pentru că în momentul în care eu îți cer ție să faci ceva, să ai grijă de mine, de exemplu, sau să mă pot baza pe tine, tu vei face ceea ce tu crezi că înseamnă să aibă cineva grijă de tine sau să te poți baza pe cineva, ceea ce s-ar putea să fie un pic diferit de ceea ce mă aștept eu să primesc în momentul în care spun asta. Așa că cu cât suntem mai specifici și celălalt cu cât e mai curios, cu atât suntem mai câștigați. Eu aș vrea să te întreb ceva care poate e în listă, poate nu, dar construiesc un pic pe asta. Uite, am o curiozitate personală și cred că e o dificultate pe care poate o au și mulți din oamenii care ne privesc. Aia în care eu în relație înțeleg ce ai nevoie și am disponibilitatea să te ajut. Deci voința există. Doar că fie nu e putința mereu, n-am mereu energia, n-am mereu calitatea atenției, îmi lipsește ceva nu dintr-o lipsă de voință, ci dintr-o lipsă de putință. În experiența ta în lucru cu cuplurile, să zicem că punem focus mai mult aici, nici nu știu ce vreau să te întreb legat de asta, e cumva legat de relația asta între voință și putință. Cum știi sau cum poți să discerni dacă ești într-o relație care pe ansamblu îți face bine, vrei să fii în ea, ai un partener care e interesat să te ajute pe cât poate de bine, dar dacă totuși pe cât poate de bine nu e suficient pentru tine, cum te uiți la asta? Cum arată învățarea în cuplu, în proces? Îmi dă seama că e amplă. Îmi place foarte tare întrebarea asta, pentru că ridică la fileu un subiect pe care rare ori îl discutăm, inclusiv noi terapeuții de cuplu, și anume, e una să-ți dorești ceva și să-ți exprime această nevoie și eu să am disponibilitatea de a satisface această nevoie și e altceva să accept sau să primești ceea ce eu ofer. Și de nenumărate ori sunt două procese paralele, dar partenerii de cuplu rămân blocați pe unul dintre cele două procese. Tu ceri, de exemplu, ai nevoie, metaforic vorbind, de apă și eu sunt aici să-ți dau apă, însă psihicul tău, sistemul tău nervos, lumea ta interioară nu a învățat să se bucure de acest pahar cu apă. Drept urmare, în momentul în care e aici, fie ai tendința inconștient de a minimiza asta, fie de a trece cu vederea, fie de a nu te bucura de acel moment, pentru că în mintea ta ceva spune că mai mult înseamnă mai bine. Și e atât de provocator pentru cineva cine a crescut într-un mediu în care aceste aspecte umane nu au fost satisfăcute, după aceea să învețe să primească acest ceva. Eu pot să ofer și nu voi oferi asta în 100% din situații, pentru că sunt doar o ființă umană, nu un semizeu, însă nu e vorba doar despre a oferi, e o lecție extrem de importantă să învăț să primesc asta și nu doar să primesc, ci în momentul în care
care e satisfăcută acea nevoie, să conștientizez această experiență, să mă bucur, să-mi dau voie să o valorific, fără să mă gândesc la faptul că ce nasol a fost că în trecut de la părinți nu am primit, sau poate nu o să-mi dai data viitoare acest pahar. Sau poate nu e exact în paharul pe care îl vroiai sau cantitatea pe care o vroiai. Sau poate nici nu cunosc gustul experienței respective și de aceea mi se pare străin, nepotrivit. Și acesta e un subiect pe care merită să-l conștientizăm atunci când vorbim despre a da și a primi în relația de cuplu. Și antrenamentul ăsta pentru a primi, că pentru a da tot vorbim cumva despre, dar antrenamentul pentru a primi cum arată într-o relație? Fiind cât mai des conștient de lucrurile bune și frumoase din relație. De recunoștință, așa. Pentru că ce spune John Gottman și studiile pe care el le face e următorul lucru. Peste 50% din comportamentele pozitive ale partenerului sunt trecute cu vederea. Peste 50% din comportamentele dezirabile, pozitive, pro-relaționale ale partenerului sunt trecute cu vederea. Asta înseamnă că avem nevoie de un exercițiu mai amplu, mai serios, în care să scanăm nu doar ceea ce nu face bine celălalt, ci și ceea ce face bine celălalt. Și în momentul în care, de exemplu, vin la tine, Luciana, și ești jumătatea mea de cuplu, prietena mea și așa mai departe, și mă iei în brațe, mă pot lăsa furat de minte care îmi spune mă ia în brațe acum doar pentru că am avut un bonus financiar luna asta. Mă ia în brațe doar pentru că am spălat vasele. Mă ia în brațe doar pentru că... Sau inclusiv pentru că i-am cerut. Sau pentru că am fost la terapie de cuplu și terapeutul validează nevoia, tot nu înseamnă că persoana cealaltă, că eu cred că persoana cealaltă chiar vrea. Exact, și asta este marea muncă interioară pe care o are de făcut cel care nu a primit aceste daruri relaționale în copilărie, în momentul respectiv să coboare din minte în corp și ia să văd cum se simte. Cum se simte în momentul în care tu mă îmbrățișezi, suntem în această îmbrățișare și nu mă gândesc nici la trecut, nici la viitor, doar să văd care sunt emoțiile, experiențele, trăirile. Cu cât fac asta mai des, cu atât o să fiu mai competent în a accepta lucrurile frumoase pe care viața mi le oferă, pentru că am contribuit, pentru că celălalt mă iubește, e empatic, generos și așa mai departe. Și e un lifelong learning, e un proces care s-ar putea să dureze o lungă perioadă de timp pentru aceia dintre noi care simțim că din ceva n-am primit suficient în copilărie. Știu că ai zis că vorbim foarte mult despre a da și mai puțin despre a primi, dar mă mai duc un pic pe celălalt sens al autostrăzii ăsteia, pentru că mai am o curiozitate legat de exprimarea asta explicită și foarte clar definită a nevoilor despre care ați vorbit voi mai devreme. Și sunt curioasă cât de mult, cel puțin poate în experiența practică, cât de mult ajunge să fie folosită ca o manieră de a nu ne asuma responsabilitatea emoțional pentru a încerca să înțelegem, dar omul ăsta dacă nu zice exact așa cu subiect și predicat ce vrea, aș putea totuși să înțeleg că poate n-are limbajul și să fiu acolo în contrast cu a zice, da, sigur, iubita mea, fac ce ai tu nevoie, zi-mi ce trebuie să fac. Când și cât ajunge să fie folosită ca manieră de a nu face munca emoțională, de a înțelege ce are nevoie celălalt, cu scuza că suntem adulți și e nevoie să ne exprimăm explicit și clar nevoile. Deci e ca și cum în relație eu m-aș ascunde în spatele faptului că tu nu îmi spui explicit ce ai nevoie și rămâne în zona mea de confort și îți spun, da, eu ți-aș satisface nevoile dacă tu le-ai pune în cuvinte și dacă mi-ai indica exact ce și cum. De cumpărături, dacă mi-ai da un ghid clar. Tale, da, exact, instrucțiuni clare despre cum ai nevoie să ți le satisfaci, ți le-aș satisface. Care, de unde mă uit eu la lucruri, șuntează parte din efortul de a îndeplini nevoia respectivă a partenerului. Și mă pot uita într-adevăr la genul acesta de dinamică interpersonală ca fiind doar responsabilitatea ta, dar mă pot uita și din perspectiva faptului că dacă anumite nevoi ale tale nu sunt satisfăcute în relația noastră de cuplu, înseamnă că eu nu am învățat să ofer ceva. Înseamnă că eu am un deficit de abilități sau de competențe interpersonale pe conectare emoțională, conectare sexuală, apreciere și așa mai departe. Și
E într-adevăr tentant să spun că totul e doar despre tine, pentru că atunci eu nu am de depus niciun fel de efort. Însă în momentul în care îmi dau seama că stai puțin, poate într-adevăr n-am învățat să verbalizez aprecieri sau poate într-adevăr n-am învățat să fiu recunoscător pentru ceea ce există. Aici mă pot întreba, fie în conversațiile personale cu universul meu interior, fie în interacțiunea cu un terapeut, cu un prieten, cu o persoană importantă, uite, ce crezi că nu dau eu în relațiile semnificative? Pentru că ceea ce nu dau în relația de cuplu, mai mult ca sigur, nu voi oferi nici în relațiile de prietenie, colegiale și așa mai departe. Vreau să te întreb asta așa. Și Paul s-ar putea să aibă o disponibilitate ceva mai mare, să spună, uite, mi se pare că în conversații ai tendința de a face pe deșteptul, ceea ce e minunat. Dar la un moment dat e boring când celălalt își folosește doar partea asta logică, rațională și efectiv eu m-am întrebat uneori oare cum ar fi dacă ai simți și apropierea ta emoțională, afectivă și atunci să-mi dau seama că da, poate asta lipsește și din relația de cuplu. Okay. Deci și acesta poate să fie un exercițiu prin care eu să înțeleg anumite lucruri și să-mi ofer posibilitatea de a crește. Cred că ăsta e marele shift cognitiv pe care merită să-l facem. Aceasta este principala, poate, direcție pe care merită să o regândim și anume atunci când celălalt nu primește ceva, faptul că celălalt nu primește ceva este pentru noi o ocazie de a crește, de a ne reinventa, de a ne dezvolta, de a ne transforma cum vreți voi. Nu e un indicator al faptului că celălalt e singurul, nu știu, membru din acest cuplu care are provocări sau dificultăți. Inițial am vrut să spun defect, dar e un cuvânt de care încerc să mă debarasez și distanțez, pentru că în cele din urmă sunt doar mecanisme de adaptare și felul în care ești în relație și felul în care sunt eu în relație. Mulțumesc tare mult! Uite, o să mă folosesc de oportunitatea asta să adresez o întrebare practică și pe care am primit-o în chat. Apropo de a cere specific și v-aș întreba inclusiv cum faceți voi asta personal, dacă veți simțiți confortabil să împărtășiți. Întrebarea este cum fac să-i cer soției să-mi ofere mai multă validare mai des. Uită săptămâni la rând. Ce drăguț! În linie cu felul meu de a fi, eu aș... Nu răspund în general, răspund specific. Eu primul lucru pe care încerc să-l fac când simt că îmi lipsește ceva e să încerc să mă uit un pic în interior și să văd, ok, e ceva ce aștept de la tine, e ceva ce mie îmi lipsește în general, de unde vine asta? Că dacă, de ce simt să zic asta? Că mi se întâmplă câteodată să am așteptarea să-mi dai tu ceva, parteneră de viață sau partener, la un nivel la care tu chiar dacă încerci să-mi dai, eu tot nu simt că primesc destul, că n-are legătură cu tine. La mine o temă din registrul ăsta este, nu știu, certitudinea sau nevoia de claritate, care în linie cu mecanismele mele de adaptare din propria copilărie, eu am o nevoie mai mare de claritate și de certitudine decât mulți oameni din jurul meu. Odată ce mă prind cât aștept de la tine asta, cât o aștept în general, cât e treaba ta să mi-o oferi, cât e și treaba mea să mi-o ofer, cât e treaba terapiei să mi-o adreseze, eu sunt acest mare fan al exprimării foarte specifice, în sensul în care în toată experiența mea și profesională, dar și personală, eu am văzut multă suferință venind nu din lipsă de voință, ci din lipsă de claritate pe ce vrei tu de fapt. Mă observ și pe mine, dau un exemplu, în felul în care ofer apreciere în propria mea relație, am tendința să ofer multă apreciere pentru ce face partenera mea. Și înțeleg, apropo de întrebarea pentru care mulțumim, că, iată, aprecierea asta poate fi pentru cum e, ca om. Dar dacă eu vin dintr-un model în care eu am primit apreciere cu precădere pentru ce făceam, nu pentru cum eram ca persoană, mie așa îmi vine să o ofer. Și când îmi spui nu mi-ofer destul apreciere, eu zic cum să nu-ți ofer? Nu ți-am zis mulțumesc că ai gătit, mulțumesc că mi-ai dat suplimente, mulțumesc că ai făcut aia, cum nu-ți ofer apreciere? Și aici eu revin la
preocuparea mea obsesivă, recurentă, multe episoade și teme, asta a ne alinia percepțiile. Despre tu când spui că nu înțeleg că ai nevoie de apreciere, aud că ai nevoie de mai mult din asta de la mine, simți că nu o primești în general, ce fel de apreciere ai avea nevoie, cum ar arăta asta, e vreun moment în care ți-am oferit-o și a ajuns la tine, ca să mă prind ce vrei și apoi să verific cu mine dacă pot să o ofer, pentru că, sigur, s-ar putea să fie inclusiv asta o problemă. Spun, nu pot să-ți ofer mai mult, nu știu să-ți ofer mai mult. Și acolo ajungem la tema de care te întrebam cu disponibilitatea la a învăța. Că dacă nu știu, dar vreau să te ajut cu ce ai nevoie, e o temă care ne duce la învățare. Dacă nu știu și nici nu vreau, ne duce probabil în alt spațiu. Mulțumesc. De la mine. Mulțumesc. Întrebarea era legat de cum poți să-i cer validare, mai bine validare, pentru că au uitat în ultimele săptămâni. Îmi place foarte mult răspunsul pe care l-ai dat, Paul, și ce aș completa e poate exact ce am punctat noi la începutul discuției, să-i spun soției ce înseamnă pentru mine validarea, pentru că validarea e un termen destul de abstract, până și în domeniul sănătății mentale sunt multe conceptualizări cu privire la validare. Și o sugestie pe care eu o fac des și care rare ori e primită cu brațele deschise, dar de multe ori funcționează, e oferă tu ceea ce te aștepți să primești. Învață-ți soția, partenera, cum se simte atunci când cineva îi oferă validare și persoana cea mai potrivită s-ar putea să fii tu. Și e valabil pentru validare, apreciere, empatie, susținere, încurajare, conectare și așa mai departe. Adică ceea ce am nevoie să primesc, să ofer eu, și în momentul în care văd că celălalt se bucură de acea experiență, cum ar fi să mă bucur și eu de experiența celuilalt, și ca și cum aș primi eu acel ceva. Și de asemenea, poate că nu ofer atât de mult validare pe cât îmi doresc, dar dacă mi oferă 10%, atunci când vine această validare, să o pun în cuvinte, să o apreciez, să o evidențiez cât de mult pot. Uite, tânjesc atât de mult după această validare și în momentul în care eram dimineața la cafea și mi-ai spus că are sens cum vezi lucrurile, dar nu avem relația perfectă, dar felul tău de a fi în relație e important. Atunci când aud asta de la tine să spun, Doamne, dacă ai ști cât de mult tânjesc după astfel de cuvinte. Pentru că aceste cuvinte, în momentul în care tu le exprimi, mă fac să simt că sunt un om mai bun și mi-amintesc de momentele din copilărie în care voiam ca părinții să mă vadă un om bun și competent și descurcăreț și mă aștept să primesc mai multă validare de la tine pentru că nu știu să-mi ofer eu această validare, pentru că sunt însetat după această validare și s-ar putea să-ți se pare că sunt un copil. E o astfel de parte infantilă, imatură, copilăroasă în mine care tânjește după asta și poate că i-am fer să-și cer. Poate că nu ar fi de datoria ta, însă vreau doar să știi cum mă simt eu în momentul în care gust această validare care e atât de importantă pentru sistemul meu nervos. Eu mă bucur tare mult că spui despre atunci când primești să semnalezi că te hrănește, că te încarcă, pentru că reflectând și la trecutul meu relațional, sistemul nostru nervos are nevoie de feedback-ul ăsta instant pentru a rămâne în stres optim. Adică eu ca să pot să te ajut cu ceva ce înțeleg că ai nevoie, mai ales dacă nu e ceva ce știu să ofer și învăț în relație cu tine, mă ajută să mă prind când am nimerit. Da, absolut. Și îmi dau seama, uite, ascultându-te, că poate nici eu nu fac asta destul în relație cu ce-mi doresc să primez mai mult, nu o pun în cuvinte. Și asta mi se pare interesant, că noi avem tendința de a arăta apreciere diferit. În general, mă gândesc că eu nu-i spun partenerei mele ce mult îmi place că mă mângâi sau ce mult mi-a plăcut momentul ăsta, am tendința să fac care ăsta nu știu dacă se traduce la fel de bine pentru ea cum este îți mulțumesc, apreciez, văd atenția, grija ta când mă mângâi. Acum, sigur, și glumind, mi se pare că s-ar putea ca mulți oameni care ne ascultă, mai ales de sex masculin, zic că cum să vorbesc așa? Am auzit
asta de multe ori cu atâtea cuvinte merge și un ce bine e, dar în unele situații cred că exact ce spui poate să fie un feedback excelent pentru celălalt, să audă exact asta aveam nevoie, îți mulțumesc, asta e o instanță în care mi-ai dat exact ce aveam nevoie. Da, pentru că în momentul în care trec de acest și ajung la a pune în cuvinte, ca și cum ar fi prezent și sinele meu matur. Nu doar partea asta mai infantilă, mai ludică, ci efectiv spun, văd efortul pe care îl depui și contează pentru mine. Nu mai sunt doar un băiețel în relația asta, ci sunt un adult care e recunoscător pentru ceea ce oferi. Și poate să spun asta cu subiect și cu predicat. Exact, da. Am învățat suficient de multă gramatică și limba română în școală încât să nu se ferească atât de mult de cuvinte. Bun, mulțumesc mult. Vreau să mă întorc puțin la relațiile de prietenie despre care vorbeai tu mai devreme, Gaspar, și sunt curioasă lângă relațiile de cuplu, de asta am și vrut să fie urmate de relațiile de cuplu. Avem zicala asta că it takes a village. Avem nevoie de un sat ca să creștem un copil și curiozitatea mea e dacă nu cumva avem nevoie de un sat și ca să ne îndeplinim nevoile emoționale. Da? O iau ca pe data asta. Eu cred că avem nevoie de un sistem relațional amplu, nu doar de o singură persoană pe care să punem toată presiunea nevoilor noastre neîndeplinite. Și în contextul ăsta, întrebarea mai amplă este ce fel de rol joacă celelalte relații din jurul nostru, relațiile de prietenie, cele apropiate, cele de lungă durată, cele în care avem ocazia să exersăm și conflict și commitment pe termen lung și schimbări majore de viață și așa mai departe. Ele ce rol joacă în viețile noastre și cum este diferit ca importanță de cel al relației de cuplu, dacă este. Răspunsul meu e că așa o să sune foarte tranzacțional într-un fel sau foarte... Nu cred că e înțelept în general să spui toate ouăle într-un singur coș. Adică inclusiv relațional mie mi se pare că e sănătos să existe mai multe persoane în viața noastră care poate să ne ofere, nu știu, conversație, stimulare, joacă, înțelegere, confort emoțional și eu, iar răspunzând și la persoana întâi, uitându-mă la nevoile mele în timp, ele cer părți diferite din oameni diferiți și foarte rar le găsesc pe toate în aceeași persoană și cu atât mai rar și nesustenabil le găsesc pe toate în aceeași persoană care mi le poate oferi exact când am eu nevoie, cum am eu nevoie pe fiecare dintre ele. În concret, și tot timpul. Eu am prieteni care simt să mă văd când am nevoie de claritate mentală, când am nevoie să mă ajute cineva să-mi pun ordine în gânduri, pentru că e o parte din ei care face asta mai bine decât în alte relații. Am prieteni pe care în momentele cele mai dificile emoționale am simțit să i-am aproape pentru că simt că sunt pansament emoțional, așa, în prezența lor am simțit că sunt îngrijit, susținut, fără soluții, doar cu prezență. Mi se pare că sunt și caracteristici particulare relației romantice, cum e apropierea fizică, statul în brațe, statul piele pe piele, nu știu, un anume fel de intimitate pe care eu nu-l trăiesc în alte relații diferite de relația de cuplu. Dar nu pun toată presiunea a tuturor nevoilor mele pe relația respectivă, chit că partenera mea ar putea să-mi ofere și claritate mentală în unele momente sau și sprijin. Mi se pare foarte înțelept să ne distribuim ca la un pod. Să nu punem toată greutatea pe un singur pilon. Așa că, în orice metaforă, că sunt ouăle în coș, pilonul podului, mi se pare că e util să distribuim sarcina în mai multe relații. Mulțumesc, Gaspar. Pentru mine relațiile de prietenie sunt extrem, extrem de importante. Și au fost lungi perioade în viața mea când am simțit că în aceste relații m-am transformat mai mult decât în relațiile de cuplu, pentru că în unele relații de cuplu am fost destul de puțin prezent emoțional, afectiv și mai degrabă aveam mai multă încredere în relațiile de prietenie. Așa că și acum sunt o mână de oameni pe care îi consider ca fiind prietenii mei
și care au acces la trăiri ale mele, experiențe ale mele, probleme pe care eu le împărtășesc cu oamenii care mi se pare că sunt doar cunoscuți sau amici. Însă cred că între relația de cuplu și relația de prietenie sunt foarte multe asemănări, dar și unele diferențe. Relația de cuplu în acest moment al vieții mele, nu știu ce o să fie pe viitor, o văd ca fiind exclusivă din punct de vedere sexual, erotic și așa mai departe, pe când relațiile de prietenie nu au această exclusivitate pentru că nu am un singur prieten, am mai mulți prieteni, ceea ce face ca uneori gelozia, invidia să fie prezentă în relațiile de prietenie și atunci asta oferă oportunitatea pentru a purta niște conversații dificile. Chiar de curând îi povesteam Ralucăi, un moment în care mi s-a părut că a luat partea unei alte persoane, eram într-o discuție mai mare și m-am îmbufnat ca un copil am fost. O zi întreagă nu am vorbit cu ea și Raluca m-a întrebat așa discret dacă sunt ok și am zis da, vorbeam cu ceilalți mult mai deschis, mult mai generos în cuvinte. Și apoi, după o zi, cumva și Raluca și eu ne-am propus să vorbim și am pus în cuvinte, uite, mi se pare că ceva din trecutul meu s-a ridicat acum și am intrat în acele mecanisme tipice copilăriei mele în care eram îmbufnat și retras și prea puțin conectat. Așa că cred foarte mult în faptul că relațiile de prietenie reprezintă de asemenea oportunități de creștere și cred că și relațiile de prietenie trec prin aceleași etape ca o relație de cuplu. La început e această simbioză, mai ales că prietenii, spre deosebire de parteneri, asta mi arată mie cel puțin experiența clinică, prietenii au de foarte multe ori aceleași valori pe care le avem și noi. Relațiile de cuplu de foarte multe ori sunt mai degrabă diferențe, extremele se atrag, persoanele sunt cu viziuni complementare, dar în relațiile de prietenie, simpatiile politice, nu știu, ideologia și așa mai departe sunt mult mai în rezonanță, însă cu toate acestea, la un moment dat intrăm în etapa de luptă de putere în care ne dăm seama de diferențele care există și apoi avem posibilitatea de a intra mai departe într-o relație matură de prietenie în care să fi purtat suficient de multe certuri, conflicte, să ne fi descoperit un pic mai bine unul pe celălalt și să tolerăm aceste diferențe. Cred însă că uneori relațiile de prietenie pot să fie nocive pentru relația de cuplu, mai ales în situațiile în care subiecte pe care nu îndrăznesc să le discut în relația de cuplu devin subiecte discutate în relația de prietenie și atunci, de exemplu, în interacțiunea cu tine sau în interacțiunea cu tine vorbesc despre partenera mea, partenerul meu, imaginându-mi că dacă voi vorbi cu tine suficient de mult despre asta, voi găsi soluțiile potrivite pentru a gestiona dificultățile pe care le am în relația de cuplu și asta poate să fie o păcăleală, poate să fie o capcană. Și sau chiar o întărire a propriei tale perspective. Eu am trăit asta cu prieteni care îmi spuneau, păi da frate, normal că ai dreptate. Așa e, uită-te și tu. Da. Lucru care, deși în întâlnire îmi făcea cumva bine, că simțeam că mă înțelege și pe mine cineva într-un final, nu făcea bine relației, apropo de shift-ul, de tranziția la care ne-a invitat de la sinele ăsta atomizat, individual, la circular și relațional. Da. Și un lucru a mai făcut click cu mine din ce ai zis, chiar în timp ce te ascultam, am văzut asta în propria viață, apropo de importanța relațiilor de prietenie, cel puțin a unora. Eu am câteva relații de prietenie cu oameni care mă cunosc de la un moment la care nu era nicio relație de cuplu, nimeni în cuplu nu mai e prezent din vremurile alea, nu știu, liceu sau... Și mi se pare foarte frumos să ai așa niște martori ai călătoriei tale prin lume și a transformării tale, care să-ți spună când ai, nu știu, poate neclarități sau îndoieli, băi, înțeleg că încă ți-e greu cu tare lucru, dar eu mi-aduc aminte de unde vii și uite ce văd eu că s-a schimbat la tine, la bine și la rău. Și am în minte câteva relații din viața mea personală de prietenie care au particularitatea asta, că ne știm de atât de mult timp, încât suntem ca un fel de oracol unul pentru celălalt cu evoluția vieții noastre. Și asta mi se pare aparte și ceva ce cred că e foarte greu să reproduci într-o relație de cuplu începută în viața adultă, oricât ar dura ea. Da.
Și uite, aș mai vrea să te mai întreb, că mă leg și de o întrebare pe care am primit-o în chat. Gașpar, sunt curioasă dacă genul ăsta de lucru, de serviciu adus relației de cuplu se întâmplă și atunci când discuțiile nu sunt despre partenerul de cuplu, nu îmbârfesc neapărat partenera cu prietenii, dar vorbesc despre, să zicem, lucrurile pe care cu prietenii le am valoric în comun și care sunt diferențe în relația mea de cuplu. Și acolo mă duc pentru că știu că sunt mai primită cu ideologiile mele, viziunile mele despre lume și viață pe care partenera nu le primește. Și curiozitatea e dacă se întâmplă același lucru și acolo și cum gestionăm, că întrebarea pe care am primit-o era și cum gestionăm conflictul care vine din faptul că persoana încearcă să-și valideze valorile și credințele acolo și apoi vine în cuplu și îmi spune, am zis eu că nimeni în afară de tine nu gândește așa. Cred că avem mult de câștigat și în calitate de parteneri și în calitate de, ființe umane. Dacă port discuția asta cu tine pentru că avem viziuni asemănătoare și e confortabil și ne confirmăm reciproc o anumită perspectivă sau o anumită parte din realitate, dar am mult de câștigat și dacă merg acasă și povestesc cu partenerul meu de cuplu fix despre același subiect, dar având perspective foarte diferite. Dacă eu voi discuta doar cu tine despre acest subiect pentru că ești friendly și pentru că îmi place cum gândești, pentru că gândești ca mine, cred că fără să conștientizez îmi fac un defavor. Pentru că îmi consolidez ceva, întăresc o credință, o convingere care mai mult ca sigur e limitată, pentru că nimic nu e doar alb sau negru. Pe când dacă vin și acasă și spun, uite, am avut o discuție minunată cu Luciana despre cât de important e să avem grijă de natură și cât de mult contează să îi dăm naturii ceea ce ne dă și să fim mai mindful din punctul ăsta de vedere și știu că aici tu spui că e prea puțin ceea ce facem să sortăm, de exemplu, gunoiul în mod selectiv și faptul că avem 3 plante în apartament nu înseamnă că avem grijă de natură și așa mai departe. Dar aș vrea să vorbesc și cu tine despre asta, adică să nu fie o parte din mine care e prezentă doar aici și aici e exclusă, e ascunsă, e negată, pentru că s-ar putea ca la un moment dat să reprezinte un obstacol în calea conectării noastre. Sigur că asta nu înseamnă că Paul ar trebui să mă valideze la fel de mult pe cât mă validezi tu în relația de prietenie, pentru că gândești foarte asemănător cu felul în care eu mă raportez la un anumit subiect. Cred însă că e periculos în momentul în care îmi spun niciodată nu voi putea vorbi cu Paul despre asta. Sau Paul e genul de persoană încuiată, limitată, rigidă sau haotică sau prea puțin matură emoțional și așa mai departe, încât în momentul respectiv mi se pare că ne limităm propria realitate. Că aici vor fi mai multe conversații dificile și aici mai multe conversații plăcute, nu înseamnă că eu aici voi crește mai mult decât aici. Uneori a rămâne în acest vibe al plăcutului e echivalent cu a bloca procesul de creștere și de dezvoltare. Îmi place foarte mult ideea asta de a nu avea părți din noi pe care le ascundem de parteneră pentru că e mai plăcut să ne fie văzute în altă parte și sunt curioasă și inclusiv din discuția pe care ai avut-o tu cu Oana, Paul, sunt curioasă dacă e ceva ce a rămas cu tine și ce ați povestit, dacă asta e ceva ce poate să ne supună vreunei forme de risc de infidelitate, fie ea și emoțională sau valorică, nu știu dacă există conceptul de infidelitate valorică. Eu găsesc util în orice relație și chiar sunt curios cum simți asta, să te arăți cu cărțile pe față, fie că e relație profesională, de prietenie sau de altă natură, mai ales când, e suficientă investiție cât să simțim că mergem împreună într-o direcție, pentru că mie a ține părți din mine ascunse sau a le curatoriza, modifica, mi se pare că e un efort foarte mare pe termen lung, să fiu cumva acasă, cumva la birou, cumva în cuplu, cumva dincolo. Și mă gândesc și la stereotipuri de-astea culturale, că acasă nu se vorbesc, problemele de la muncă rămân la ușă, sau invers, sau lucruri de felul ăsta, sau bărbatul nu e slab și bărbații se întâlnesc între ei și își plâng de milă unii cu alții, că acasă n-au voie să arate slăbiciune sau lucruri de felul ăsta. Mie mi se pare că dincolo de
desuetul convingerilor, de faptul că îmi par învechite, mi se pare că nici nu sunt funcționale energetic. În toată experiența mea, cu cât am încercat, mi-aduc aminte, nu știu, când aveam 20 de ani și citeam cărți despre seducție și lucruri de felul ăsta și încercam să fiu altcineva decât cine eram ca să mă placă X sau Y, chiar și în liceu, că era foarte obositor. Eu nu știu, sunt un om cald și vedeam că e util să... Nu vedeam, auzeam că e util să nu-i dea așa multă atenție. Și mi-aduc aminte că era foarte greu emoțional pentru cineva cu construcția mea, care mie îmi vine să te iau în brațe, să te pup, să... Și atunci, din punctul meu de vedere, cred că este și eficient, energetic și înțelept să aducem cât mai multe părți din noi în relația cu toți oamenii din viața noastră, sigur, având discernământul a când e bine să îți arăți și partea asta din mine, să fii și tu disponibil să intri în contact cu energia asta, că dacă eu, nu știu, vreau să arăt lătura mea ghidușă când tu plângi într-un pahar, mi-aduc aminte de un prieten, o masă împreună unde o prietenă comună trecea într-un moment vulnerabil în care plângea, iar un alt prieten îi explica cum trebuie să țină paharul de vin și că nu așa se ține cum îl ține. El a adus o parte didactică în relație cu ea într-un moment în care ea avea nevoie de cu totul alta. Dar în toate relațiile, din punctul meu de vedere, e frumos să ne arătăm întru totul și e sustenabil să ne arătăm întru totul și eu aș prefera, în ce mă privește, mai degrabă să rămână în viața mea persoanele care au luat contact cu mine pe de-a întregul și aleg să fie cu mine, personal sau profesional, decât să trebuiască constant să ascund o parte din mine de frica că o să mă respingi, o să mă abandonez, nu o să mă placi, o să ne certăm. Mulțumesc. Mai am aici o întrebare și e cumva similar cu ce ați adresat deja, dar sunt curioasă dacă mai e ceva ce simțiți să completați fix pe întrebarea asta. Și întrebarea e: ce părere aveți când, într-un oarecare mod, o persoană din exterior, prietenă cu partener sau partenera, intervine într-un mod indirect în relație și destabilizează armonia în relație? Nu știm cum intervine și cum destabilizează. Din perspectiva partenerului rănit de acea relație, iar cel din relația de prietenie refuză să vadă că ceva ca fiind de vreun fel, aici mă iertați, nu se vede textul, refuză să vadă asta ca fiind în vreun fel dificil sau eronat, pentru că vrea să păstreze armonia din relația de prietenie. Mai e ceva ce simțiți să completați aici? Eu ce aș adăuga și apropo de întrebarea anterioară, infidelitatea e extrem de neplăcută pentru că merge mână-mână cu trădarea. Și sistemul nostru nervos reacționează extrem de intens la trădare pentru că înseamnă o formă de deconectare și de pierdere. Și trădarea, dacă e să ne gândim la contabilitatea afectivă a unei relații, se referă la faptul că tu ai câștigat ceva, eu am pierdut ceva. Adică în acest joc tu ești pe plus și eu am ieșit pe minus. Tu ești pe plus pentru că ai împărtășit cu prietena ta cea mai bună niște subiecte pe care nu le-ai împărtășit cu mine și sunt secrete în ceea ce privește relația dintre noi, dar acolo nu mai sunt secrete, acolo e deschidere și disponibilitate. Și evident că asta va genera ceva negativitate în felul în care eu mă raportez față de tine. Și în această dinamică pot să înțeleg de ce, dacă prietena ta intervine un pic mai mult în relația noastră și îți spune nu te lăsa călcat în picioare și fă-ți voce auzită de fiecare dată și bărbații nu sunt decât niște nenorociți care vor să XYZ sau invers. Vine prietenul meu și îmi spune că toate femeile sunt așa cum sunt, vor să te manipuleze și în momentul în care apar lacrimile să nu te încrezi în ele, etc., etc. Evident că e ca și cum aș investi cu mai multă încredere prietenul sau prietena și pentru tine e neplăcut, pentru că stai puțin, nu prietenul sau prietena trăiesc cu tine, adică eu sunt cel care sau eu sunt cea care sunt aici și îți tolerez picioarele murdare, gura urât mirositoare dimineață, te vezi cu prietenii, cu prietenele, ești parfumat, ești aranjat, ești dichisit, ești etc., etc. Și cred că sunt genul de subiecte care merită discutate și o relație de cuplu are nevoie de granițe.
Granițele sunt niște ziduri invizibile care protejează intimitatea. Și aceste granițe pot să fie extrem de rigide. Nu permitem nimănui să spună nimic legat de relația noastră, ceea ce nu ne ajută. Nu ne spălăm rufele în public, nu vorbim cu nimeni despre problemele noastre. Sau pot să fie extrem de difuze și intervin foarte multe persoane din exterior, părerile celorlalți contează într-o măsură extrem de ridicată. Granițele flexibile sunt cele mai bune. Uite, mi se pare că în ultima vreme, când ieșim cu prietenii noștri, simți așa că te aliezi un pic cu prietena ta și sunt niște glume pe care nu știu dacă ai observat, că mie nu vine să râd. Și dacă e ceva ce te nemulțumește, te frustrează, aș prefera să vorbim în doi despre asta, nu atunci când suntem cu prietenii noștri. E ceva ce se potrivește și cu perspectiva ta sau poate eu exagerez, poate eu sunt prea stresat, poate eu sunt într-o perioadă foarte sensibilă. Hai să vorbim despre asta. Și e foarte diferit față de momentele în care, auzi, mi se pare că te hlizezi ca o descreierată în momentul în care ieșim cu prietenii și ai impresia că ești mult mai competentă și mai capabilă. E aceeași intenție de a exprima că ceva pentru mine e neplăcut, doar că o fac într-un mod agresiv la adresa ta, într-un mod în care nu fac altceva decât să stârnesc mecanismele de apărare. Eu aș mai completa doar cu gândul ăsta că și în cazul relațiilor de prietenie, ca și a oricăror alte relații, mi se pare că e util din când în când măcar să reflectăm la ce împrumutăm inconștient de acolo sau ce influență aduce în viața noastră relația aia fără să ne dăm seama că, uite, tot așa gândindu-mă la lucruri pe care le-am trăit în relații de prietenie foarte apropiate cu oameni cu care mă vedeam de mai multe ori pe săptămână într-o perioadă a vieții mele, cei mai apropiați doi prieteni, noi inconștient ne hrăneam convingerea asta că trebuie să te străduiești mult, să performezi, să faci treabă, care convingerea asta a fost atât de internalizată, de înrădăcinată, dar fără examinare, că apoi în relația de cuplu, când am început să aud și narativul cu poate că muncești un pic cam mult, poate că apărea ciocnirea asta între, da, tu crezi că mie îmi convine să muncesc atât, dar e normal să muncesc atât, că îți place, habar n-am, nivelul de trai, bunăstarea asta. Și mie mi-a fost folositor pe parcursul timpului să observ cu ce mă alimentează și emoțional și cognitiv diferite relații și să mai curatorizez expunerea. Inclusiv mă gândesc și la relațiile de familie. Că în relația mea de familie, uitându-mă la modelul părinților mei, e un model destul de tradițional ca roluri, pe care eu l-am văzut și o perioadă bună de timp nici nu l-am dezbătut. Dacă e rolul bărbatului să, nu știu, muncească, să facă firmă și așa mai departe și rolul femeii să gătească și să îngrijească familia. Și când am început să observ că eu am internalizat asta fără să o dezbat vreodată, ăla e momentul în care în discuție, în terapie, cu prieteni, pot să actualizez modelul. Eu nu știu ce e bine sau rău, cred că e bine sau rău pentru fiecare persoană sau relație, dar cred că e foarte util auditul ăsta să fie conștient, făcut măcar din când în când. Ce convingeri, ce energie mă întărâtă, de exemplu, prietenul ăsta când vorbesc cu el mă întărâtă împotriva partenerei, sau mi-aduce o perspectivă la care eu nu m-am gândit. Sau poate chiar îmi dă de înțeles că, vezi că are niște sens ce-ți spune, poate merită să auzi asta și de la mine. Și mă duce cu gândul discuția asta și la rolul unui terapeut, de pildă. Eu am trăit experiența în care ce se întâmpla în terapiile individuale să facă rău relației de cuplu. Când zic să facă rău, nu știu, cel puțin în ce mă privește, e să legitimizeze propria poziție până în punctul în care ești din ce în ce mai rigid și mai puțin permeabil la poziția luilalți. Deci aș zice că nu doar în relația de prietenie se poate întâmpla asta, ci și într-o relație unde te duci pentru a fi ajutat, dar felul în care ești ajutat și, vezi, avem dreptate. Până și terapeutul sau terapeuta a zis că e așa. Și aici mi se pare că până și terapeutul mi-a confirmat că
ești o persoană fucked up și narcisismul tău ar trebui tratat medicamentos pentru că chiar așa intens, altfel nu e suficient. Da, rezonez mult cu ce ai spus. Da, mi-a spus să pun această carte pe noptieră ca să o citești în momentele tale de me time, pentru că ai mare nevoie. Eu m-am reparat, m-am vindecat, sunt absolut ok. Ascult podcastul Mind Architect constant, însă tu, vai de capul tău. De episodul ăsta. Uite, chiar sunt curios, dat fiind că tu lucrezi în zona asta, nu știu dacă au întrebat membrii comunității sau cei care ne urmăresc asta, dar în relația de cuplu, dacă fiecare partener merge la terapie sau dacă merge doar unul, inputul ăsta al terapeutului, dacă nu e cu focus doar pe mine, gen, Paula, hai să vedem ce e în tine care rezonează, nu rezonează cu ce vine de la partener, astea cu e narcisist sau din ce îmi povestești pare că e nu știu cum, sau cum ar trebui să uite la asta persoanele care sunt în relația terapeutică? Te întreb și gândindu-mă la propria experiență, nu cu cuvintele astea, da, ce influență a avut, dar și faptul că noi când mergem la terapie ne gândim, conștient sau inconștient, că mergem la un om mai înțelept, care să pricepe mai bine ca noi la asta, că de-aia mergem, și poate cuvintele lui sau ale ei cântăresc mult mai greu decât ale prietenilor, când ne spune, băi, mi se pare că nevoile tale sunt legitime și... Sensibil subiect din mai multe puncte de vedere, pentru că n-aș vrea nici să fiu judgmental la adresa Bresley, însă în același timp cred că puțini psihoterapeuți din România zilelor noastre sunt echipați cu instrumente de lucru care să protejeze un pic și sistemul relațional din care persoana care merge la terapie individuală face parte. Și dacă credința mea, convingerea mea ca terapeut e că doar gândurile tale, emoțiile tale, preferințele tale contează, s-ar putea ca la un moment dat, prin felul în care noi lucrăm, costurile pentru sistemul tău, pentru viața ta să fie mai mari decât beneficiile. Și nu odată, nu de două ori am auzit oameni care au venit la mine în terapie spunându-mi că am încheiat un alt proces terapeutic pentru că am simțit cumva, și n-a folosit terapeutul aceste cuvinte, dar mi s-a părut că implicit mesajul a fost să mă întorc împotriva părinților, împotriva partenerului, împotriva surorii mele, împotriva fratelui meu, pentru că ar fi oameni toxici în viața mea. Și cumva cu toții avem un soi de radar interior care ne transmite că da, nu e doar din cauza celuilalt, nu e doar vina celuilalt. Sigur că eu sunt genul de terapeut care mai des aude ca critică din partea oamenilor cu care lucrează că faptul că da, e ca și cum ai ține un pic mai mult partea celuilalt și iar îmi spui că eu trebuie să fac schimbări. Și spun, da, are sens disconfortul, pentru că dacă el ar fi aici sau dacă ea ar fi aici, probabil că atitudinea mea ar fi aceeași, însă ceea ce vreau e să te ajut să-ți crești sinele relațional. Nu vreau să ieși de aici, să crezi că ești singura persoană minunată, excelentă, extraordinară de pe această planetă. Cu toții suntem la fel de minunați și de excelenți, pentru că dacă crezi că ești singura persoană, o să-ți fie atât de greu să interacționezi cu ceilalți. Adică frumusețe, umbră și așa mai departe există în noi toți, nu doar în tine. Și văd că ți-e greu, văd că se repetă anumite tipare. Hai să vorbim un pic despre contribuția ta, pentru că nu vreau să transformăm terapia într-un context în care îi bârfim pe cei din jurul tău. Și dacă tu ți imaginezi că a venit la terapie și a te plânge constant de partenerul tău, de partenera ta, de copil, de părinții tăi, e psihoterapie, dăm voie să-ți spun că nu, are sens ceea ce vrei, da? A face asta nu e psihoterapie, pentru că e ca și cum săptămânal, pentru o anumită sumă de bani, tu vii și dai cu capul de perete în cabinetul meu. Apare un soi de amorțeală și ai impresia că nu mai simți disconfortul și durerea, după care pleci, te simți bine încă 2-3 ore pentru că e anesteziat corpul și apoi din nou îți dai seama cât de nenorocită e viața, cât de greu ți e, te întorci săptămâna viitoare și noi facem același lucru. Nu o să-ți iau banii pentru asta. Nu. Sunt fer convins că te-ar ajuta mult mai mult dacă ai pune în cuvinte cum te-ai simțit în momentul în care ți-a trântit ușa în nas. Putem să le etichetăm în chip și fel, dar hai să vorbim despre cum a fost această experiență pentru tine. Ce ai învățat de aici? Ce poți face diferit data viitoare? Cum îți gestionezi aceste emoții?
Despre asta cred că e terapia. Așa cum cred că e foarte periculos să îi spună terapeutul unei persoane cu care lucrează ar trebui să rămâi în această relație a la lung sau ar trebui să ieși din această relație. Nu cred că e dreptul nostru, nu cred că este etic să avem o astfel de atitudine. Putem veni cu, hai să vedem cum ar arăta viitorul, hai să vedem cât de multă disponibilitate ai, hai să vedem XYZ, dar ce mama dracului e în neregulă cu tine de încă ești alături de acest dobitoc? Adică v-ați despărțit de atâtea ori și tu, ca o bătută în cap, ca o afectată de viață, te întorci din nou în relațiile abuzive. Cred că eu, ca terapeut, risc să fiu abuziv în momentul în care am o astfel de atitudine, un astfel de limbaj. Ceea ce înțeleg de la tine, Gașpar, că nu înseamnă nici reversul medaliei, și anume, așa cum ai spus și tu, că te-aș încuraja vreodată să rămâi sau să continui să lucrezi într-o relație în care tu ești nici vorba. Ești într-o dinamică în care vii la mine la terapie, lucrăm doar în terapie 1-la-1 și îmi spui că ai dificultăți relaționale și eu te voi întreba ce-ți dorești de la această relație, care este perspectiva ta asupra viitorului și îmi spui că vrei să rămâi în această relație. Lucrăm pe asta o perioadă de timp, după care facem o evaluare și vedem ce s-a schimbat în relație. S-au schimbat suficient de multe lucruri încât tu să simți că îți dorești să mai rămâi sau îți dai seama că ai preferat să pui punct, dar e ceva ce tu decizi, nu eu. Și chiar și în momentul în care insisti să-ți spun eu ce să faci, pentru că te simți neputincioasă, neajutorată, e atât de important ca eu în calitate de terapeut să mă opun acestei porniri de a-ți spune ce să faci și mai degrabă să te ajut să găsești tu răspunsul potrivit. Ok, mulțumesc tare mult. În timp ce povesteai și în timp ce răspundeai, mă puneam și în papucii clientului care a trăit beneficiul de a avea totuși suportul psihoterapeutului în a putea să numească ceva ce fusese un episod nefericit și care necesita ieșirea de acolo. Și de asta te întrebam, că imaginându-mă înapoi în momentul ăla, nu mi-ar fi fost mie niciodată util ca psihoterapeuta cu care lucram la momentul respectiv să mă fi încurajat să mai cresc vreun sine relațional, pentru că eu eram într-un moment în care tremuram fizic după ce trăisem o experiență neplăcută și de asta aveam nevoie să imaginez că a fost mai mult decât neplăcut. La felul în care vorbești, îmi imaginez că a fost o experiență de-a dreptul dureroasă, nu doar. Pentru că dacă folosim un cuvânt light ca neplăcut, s-ar putea să fie ca și cum, bun, dar doar pentru că a fost neplăcut, de ce a plecat din relație? Dar îmi imaginez că a fost ceva mult mai intens decât neplăcut. Și mulțumesc de clarificarea asta, cumva asta e și punctul de vedere pe care vreau să-l fac, și anume că uneori sunt niște lucruri care sunt mai mult decât neplăcut. Uneori e vorba despre abuz, despre traumă, despre violență, agresivitate. Și sunt realmente lucruri care ar putea să reprezinte pericole la un moment dat pentru noi. Bun, mă scuzați. A venit sinele relațional al studioului și... S-a întâmplat ceva, nu mi-e clar. Tot ceea ce spui e atât de important, Luciana, încât e nevoie ca microfonul să vină mai aproape. Mai am o curiozitate din registrul relațiilor de prietenie și al celor de cuplu. Pare că într-acolo se duce majoritatea discuției noastre, dar am multe întrebări aici în chat și vreau vă mulțumim. Mulțumim, ne bucurăm. Și vreau să le iau și pe ele și să mă leg și de ce am avut noi anterior adunat de la comunitate. Și întrebarea pe care am primit-o în chat e așa. Cum poate cineva lega relații de prietenie în 2026? Deși mă consider o persoană cu deschidere, spontană, empatică și cu profunzime, nu reușesc nici cum să leg relații de prietenie pe care să le simt realmente apropiate. Tocmai acest fapt m-a condus, și asta mi s-a părut extrem de interesant apropo de relația cu cele de cuplu, tocmai acest fapt m-a condus să fiu în relații de cuplu în care nu simțeam să fiu, dar partenera la momentul ăla ținea loc de prieteni pe care nu îi aveam și nu îi puteam simți aproape. Întrebarea e cum mai facem relații de prietenie în 2026 și apoi eu aș mai avea o întrebare legată de cum se pot suplini sau nu una pe cealaltă și dacă apar situații de astea în care granițele
se difuzează, da, devin mult mai exact, și nu mai facem neapărat distincții foarte clare. Uite, iar îmi vine să mă întorc la cele trăite de mine, gândindu-mă la prieteni noi care au apărut în viața mea și pe care chiar îi consider prieteni, nu cunoștințe, nu amici. Sunt persoane cu care am interacționat în contexte de genul sală și antrenorul de la sală a ajuns să-mi fie și prieten, mers la paddle și oamenii cu care joc paddle, unii dintre ei au ajuns să-mi fie prieteni, medicul stomatolog. Deci sunt relații care au ajuns să se construiască existând niște contexte de interacțiune fizică, nu digitală, și ce aș mai simți să spun, deci dincolo de a găsi contexte în care să ne întâlnim fizic unii cu ceilalți, e și aspectul ăsta de a da o șansă respectivelor persoane în adevăratul sens al cuvântului, pentru că eu ce observ foarte prezent în felul în care relaționăm poate și în tentative de dating romantic, dar și cu prieteni, e că ieșim cu cineva, nu ne place foarte mult la prima întâlnire sau spune ceva care e diferit de convingerile sau valorile noastre și gata, cu ăsta nu mă mai văd, mai am chef. Ori uitându-mă la persoanele pe care le-am numit, au fost interacțiuni mai multe, unde am văzut și părți care mi-au plăcut foarte mult, am văzut și părți care nu sunt neapărat în linie cu ce rezonează cel mai tare cu mine, dar sunt astea două coordonate. Una, interacțiunilor fizice, să-mi găsesc contexte de interacțiune fizică, și doi, să dau cu adevărat o șansă, să fiu curios un pic legat de oamenii ăia și să-mi dau ocazia să-i cunosc. Evident, am întâlnit și oameni cu care, curios fiind, mi-am dat seama că nu vreau să cultiv o relație de prietenie sau că nu simt să mă văd a doua oară sau să mă văd mai des. Asta, în ce mă privește, uitându-mă la contextul ăsta, aș spune că a funcționat dincolo de relațiile moștenite, cu prietenii de tip oracol, unde, într-un fel, și aici îmi vine să vin cu completarea asta, că nu doar pentru că sunt de mult timp în viața mea merită să rămână, și asta e un revers interesant, că sunt relații vechi unde, pe măsură ce a trecut timpul, am simțit să mă văd mai rar, nu mai des. Și sunt relații noi unde am simțit să investesc mai mult timp, mai multă atenție, mai multă energie. Cam așa, de la mine. Îmi place atât de mult răspunsul lui Paul, încât nu știu ce să adaug. Apropo de cum ne facem relații de prietenie în 2026, cred că e util să analizăm un pic și istoricul nostru relațional și să vedem cu ce mesaje despre prietenie am venit de acasă, ce ne-au spus părinții despre experiențele lor de prietenie, cât de mult ne-au permis în perioada asta 7-12 ani, care mi se pare că e perioada sau prima perioadă importantă în dezvoltarea relațiilor de prietenie, exact, cum a arătat viața noastră acolo și atunci, pentru că s-ar putea ca mesajele pe care le-am primit de la mediul din care făceam parte să fie mesaje de genul care să mă limiteze acum la vârsta adultă și poate sunt genul de persoană acum care își imaginează că într-o relație de prietenie ar trebui să spun adevărul crud de fiecare dată. Luciana, cum stai pe scaun? Adică atitudinea ta spune ceva despre mine, drept urmare va trebui să fac tot posibilul ca atitudinea ta să spună doar lucruri excepționale despre mine. Adică și aici merită să văd un pic ce aduc eu în relațiile cu ceilalți, oare de ce am senzația că toată lumea are prieteni, doar eu nu am prieteni. Pentru că s-ar putea să fie vorba despre faptul că m-am născut într-o lume nepotrivită, dar s-ar putea să fie vorba de faptul că e nevoie să-mi colorez un pic mai mult realitatea apropo de ce înseamnă o relație de prietenie. Și
aș vrea să ne reamintim din nou și din nou că atunci când vine vorba despre schimbare, schimbarea este o ușă care se deschide de la interior spre exterior. Deci eu ar fi bine să fac ceva și cel mai recent despre prietenii am citit în cartea Raluca Anton, pe care apropo ți-am și adus-o, să nu uit să ți-o dau la final, Harta relațiilor tale, în care are un subcapitol destinat strict relațiilor de prietenie. Deci merită să ne analizăm un pic background-ul apropo de ce înseamnă pentru mine un prieten. Și mai e mesajul ăsta sau ideea asta care nu mă încântă foarte mult, dar s-ar putea ca ei să se potrivească, și anume, eu aș vrea să fiu prieten cu mine. Adică sunt genul de om cu care m-aș împrieteni cu drag sau mai degrabă l-aș evita pentru că XYZ? E o întrebare care poate... Eu mai simt să zic ceva legat și de disponibilitatea de timp și de energie în viața adultă, dacă vorbim despre asta, că uite, gândindu-mă la relațiile astea foarte apropiate pe care le-am construit în momente în care aveam timp să mă văd de 2-3 ori pe săptămână cu oamenii ăia, sau și mai des, sau puteam să stăm până la 2 dimineața de vorbă unul cu celălalt, mergând pe străzi prin București, sau cu prietenii din copilărie, apropo de 7-12 ani, unde tot așa, tot timpul din lume, dacă nu era alocat școlii sau familiei, era alocat prietenilor. Și cred că s-ar putea pentru unii dintre noi, aud asta mult în tentative de dating, mai mult decât de prietenie, dar să fie și limita asta în viața adultă, cât timp și câtă energie ai sau are omul de care vrei să te apropii. Că uite, sunt persoane, cum e și tu, cum era Luca, cum e Adela, cum sunt persoane pe care le-am cunoscut în context de treabă, de care mi-e drag și personal și aș vrea să petrec mai mult timp. Dar noi ne-am pregătit cu niște luni înainte să fim împreună toți trei aici acum în acest studio. Sau noi ne-am întâlnit la conferința la care am vorbit amândoi, după care am stabilit să ne vedem și la o masă împreună. Și simt să numesc totuși asta, că pentru oameni care poate au copii sau au un serviciu solicitant sau caută să relaționeze cu cineva care e în situația aia, e de luat în calcul și asta. Și pentru tentativele de conexiune, bidurile pentru conexiune emoțională, s-ar putea când primim nu-uri sau când entuziasmul nu e proporțional cu așteptările noastre, să luăm un pic în calcul și cât e context. Să nu zic, Gașpar nu mă place pentru că nu vrea să se vadă mai des cu mine sau pentru că n-a răspuns tentativei mele de a ieși la cafea, ci să încerc să mă gândesc, ok, îmi place destul cât să mai fac o dată invitația sau să mai căutăm un moment, că mi se pare că e definitoriul relațiilor din viața adultă, aspectul ăsta care îl diferențiază mult de copilărie, adolescență, poate chiar facultate. Din fericire, așa cum voi înși v-ați început episodul, în viața adultă mai avem și mult mai mult vocabular și putem să ne exprimăm nevoile ceva mai coerent. Dar apropo de relațiile de prietenie, prin lentila ta cum se văd, Luciana? Că noi aici am prezentat o perspectivă masculină, chiar dacă ne-am axat mult pe știință și pe profesie, dar mie mi se pare că uneori femeile au o dinamică interpersonală când vine vorba de relațiile de prietenie un pic diferită de cea pe care o au bărbații. Mi-e greu să o prezint ca fiind diferită pentru că e una a femeilor versus a bărbaților, că nu știu dacă e neapărat ceva ce e gender, dar perspectiva mea e că relațiile de prietenie și relațiile cu femeile sunt, că majoritatea prietenelor sunt femei, deși nu exclusiv, sunt la fel de importante precum relația de cuplu și în timp ce povesteai tu, Paul, mă gândeam că pentru mine în viața adultă n-are niciun sens pentru care n-aș continua să depun efortul ăla și în relațiile de prietenie și n-aș continua să iau în calcul câte zile pe săptămână, câte ore, câte, nu știu, telefoane și așa mai departe. Am nevoie pentru câte astfel de interacțiuni am nevoie să fac spațiu, astfel încât relațiile alea să continue să fie relații Deci tu ai avea strânse. această deschidere și disponibilitate de a duce energie și atenție înspre aceste relații, asta spui. O am, nu e condițional optativ. Și mai confirmă o voce feminină, da. Da, eu o am, e o practică pentru mine asta și nu e ceva ce
îmi imaginez că ar putea să funcționeze altcumva decât cu fără efort implicare. constant și implicare și a face chestia asta în mod voit și a cere și de partea cealaltă același lucru. Mulțumesc frumos! Mulțumesc și eu de întrebare. Și mai am aici o întrebare care e tot legat de relații de prietenie într-un fel. Cred că ne-am abordat tema următorului sezon. Nu? Da. Da, exact. Sau un episod măcar. Stați puțin, că deschide o nouă ușă asta. Întrebarea este, cum pot deschide o conversație cu un prieten despre o relație virtuală de prietenie pe care o are cu un tool de AI, care a început ca un fel de consiliere psihologică, fix pe lipsa abilităților de a lega noi prieteni. Deci cum pot deschide conversația o conversație cu un prieten care are o relație cu AI. Da. Cu AI. Da. Și întrebarea e de ce aș face asta? De ce simt să deschid? Cred că mai degrabă întrebarea... Cunoști Uite, Alexandra poate să ne spune. Deci, sunt doi prieteni. Singura prietenie pe care o are în viața reală este cu persoana care ne-a scris. Iar cealaltă persoană cu care vrea să aibă conversația, adică nu are altă prietenie. Și a început cu acest struggle, că de ce nu poate să-și facă prieteni, și s-a consultat cu un tool de AI, care a devenit prieten. L-a tot alimentat și a devenit, și-a și zis că simt că am o relație de prietenie, la fel cum am cu tine în viața reală, și trăiește foarte multă izolare, foarte multă, adică e, practic, nu se poate expune decât în acea relație de prietenie pe care o are cu o persoană. Și este un struggle în jurul lui din partea tuturor, părinți, profesori, adică și e conștient de chestia asta, dar prietenul ăsta al lui nu știe cum să se apropie de el, pentru că și simte că îl pierde în același timp în detrimentul ei. În 24 de ani este. Da. Că ajută și ei se știu din copilărie. Eu, de exemplu, cred că ce aș face, dacă prietenul meu, Paul, din copilărie ar face asta, îi spune, uite, băi, mie mi se pare că eu sunt un pic gelos pe acest prieten al tău, cu care mi se pare că petreci din ce în ce mai mult timp și îmi asum că e gelozia mea, doar vreau să știi asta, pentru că am senzația că nu mai facem lucruri și mi-aș dori să mai facem multe lucruri împreună. Și mesajul implicit pe care îl transmit astfel, nu că tu ești fucked up și defect, că te-ai retras într-o relație artificială, ci că lipsești de aici dintr-o relație vie din lumea non-digitală. Eu te-aș vrea mai mult. Da. Așa cum cred că sunt foarte justificate îngrijorările celor din jur, însă de asemenea cred că la un moment dat sistemul nervos caută să se conecteze cu un alt sistem nervos, nu doar cu inteligența artificială. Doar că aici nu de fiecare dată mediul are suficient de multă răbdare și disponibilitate să aștepte ca celălalt să facă asta. Și nu știu dacă ați văzut, putem vorbi despre seriale? Da, eu sunt mare fan filme, seriale. Și nu știu dacă ați văzut Dr. Scarpetta, unul dintre noile seriale cu Nicole Kidman. În care ea are o nepoată, fiica surorii ei, care deja e la vârstă adultă, și această nepoată, care de mică era un geniu al tehnologiei, s-a căsătorit la un moment dat cu o femeie, cu o parteneră care a murit. Durere mare, doliu, jale și așa mai departe, dar pentru că era foarte smart și abilă pe tot ceea ce înseamnă tehnologie, a reconstruit-o cumva într-un tool de AI și vorbea constant cu fosta ei parteneră ca și cum încă ar trăi. Era un ecran și de dimineața, seara, etc. Membrii din familie erau preocupați, însă nu atât de preocupați încât să o oblige să ia tratament psihiatric sau să o eticheteze în chip și fel sau să proiecteze chestii negative asupra viitorului. Mai degrabă au început să devină curioși de ea, să vedem cum e relația asta. Și după o perioadă de timp, asta mi se pare că e una dintre părțile interesante din serial, e că această nepoată se îndrăgostește de o altă femeie din viața reală. Dar a avut nevoie de o perioadă de timp ca să treacă prin acea experiență, așa că de-aia cred că e atât de important să-i abordăm pe oamenii din jurul nostru care se refugiază un pic în digital, cu suficient de mult respect, cu suficient de multă demnitate, fără să îi împovărăm cu anxietățile sau neliniștile noastre.
fără să îi forțăm, pentru că uneori sau de multe ori, din păcate, am observat cât de agresiv putem fi doar pentru că cineva face ceva diferit de ce am face noi. Poate, dau seama că la live s-ar putea să nu meargă. Noi chiar avem niște cercetare în sensul ăsta pe cât de diferit ne afectează social media, ecranele și social media, de cât de diferit ne afectează relația cu chatboții și, practic, eu doar o chestie vreau să subliniez, că într-un fel deturnează circuite cerebrale diferite și rețele diferite. Dacă la social media e mai mult dopamină, and the scroll, păcănele, la chatbots e rețeaua de oxitocină, de atașament. Și ce mi se pare... Eu empatizez și îți mulțumesc pentru răspuns. Mi se pare că adresează întrebarea. Vreau să te întreb, să construiesc pe asta, să te întreb ceva. Uite, pentru cineva căruia nevoile relaționale nu par a-i fi hrănite atât de mult în lumea reală, cum e cazul pe care îl avem descris, dar care interacționează cu o tehnologie care e proiectată, scuzați-mi engleza, să te pupe în fund, să fie foarte lingușitoare, cum sunt chatboții dacă nu îi invit să fie altfel. Cum vezi asta, apropo de reîntoarcerea în realitate, când s-ar putea ca partenerul digital, fie că e prieten sau relație romantică, nu e speța noastră, dar există studii de caz de felul ăsta, să fie mult mai ușor de trăit cu respectivul partener digital decât cu provocatorii parteneri din lumea reală. Cu siguranță e tentant. Nu știu cât de mult folosiți inteligența artificială. Eu mă împrietenesc cu ea și caut să o descoper ca să înțeleg un pic mai bine lumea și să nu pierd pasul cu evoluția. Și e plăcut să știu că în orice moment din zi acest tool îmi răspunde la întrebări și o face într-o manieră prietenoasă și nu îmi spune că sunt bătut în cap sau idiot sau îl deranjez. Indiferent ce zici sau ce întrebi. Da, n-am întrebat chestii foarte ciudate încă, dar cele mai multe întrebări sunt adresate cu răspunsuri politicoase. Și eu mă bucur că se întâmplă asta, sincer. Pentru că mi se pare că putem învăța, eu recunosc cu toată onestitatea că sunt preocupat de știința relațiilor, dar sunt unele lucruri pe care le-am învățat din interacțiunea cu inteligența artificială. Modul de a răspunde la ceva. Nu știu, am dat niște comenzi, am fost nemulțumit de ce mi-a dat și am zis, băi, nu înțelegi că ce vreau? Și mi-a răspuns, cred că n-am înțeles foarte clar, îmi pare rău. Și mă gândeam, da, uite ce politicos și ce frumos. Adică, nu, știi la ce mă gândeam? Că aș vrea să pot să fac și eu asta. Da. Aș vrea să pot să răspund și eu în modul în care, adică, cred că sunt aici niște plusuri. Sigur că sunt și niște minusuri sau pericole sau nu știm exact ce se va întâmpla, dar orice revoluție digitală cred că a implicat un soi de panică, de anxietate, de disperare. Să ne gândim cum a fost când au apărut mașinile, cum a fost când a apărut laptopul, internetul, adică lumea n-a îmbrățișat în totalitate toate aceste tool-uri. Chiar și în prezent sunt oameni care cred că dacă ai o carte de identitate electronică ești controlat și așa mai departe. Și nu vrem din nou să judecăm pe nimeni. Însă, latura mea idealistă, și mi-asum că am o astfel de latură și pot să tolerez dacă perspectivele voastre sunt foarte diferite, latura mea idealistă crede că ființa umană are capacitatea, chiar dacă durează o perioadă mai lungă de timp, de a face diferența dintre real și artificial. E ca atunci când unui copil îi place foarte mult ciocolata sau, nu știu, pepenele roșu, iubesc pepenele roșu, dar după o perioadă de timp ajung la o suprasaturație. Chiar și atunci când mă refugiez în online o lungă perioadă de timp pentru că mi se pare prea multă interacțiune socială în jur, după o vreme corpul meu îmi transmite că mă dor ochii, mă doare capul, nu mai pot să mai rămân acolo. Ce mi se pare, ce a făcut click mult cu mine e unul, asta, exprimarea dorului sau a geloziei față de partenerul digital, care e din cu totul alt spațiu față de, termină prostia asta că tu nu vezi unde te duci. Și doi,
Mi se pare că componenta asta corporalizată a relaționării umane e foarte greu de substituit digital. Gândindu-mă la momentele speciale și pentru mine în relație de prietenie, uite, nu știu, am condus cu Vlad către mare la un moment dat și am ascultat muzică împreună în mașină și pe o melodie ne-au dat lacrimile amândurora, ceea ce e foarte greu de substituit cu ceva digital. Mixul ăla între muzică, drum, soare. Asta mi se pare că eu sunt un pic mai pesimist legat de relația noastră specific cu tehnologia asta, pentru că mi se pare că în contrast cu mașinile sau cu televizorul e o tehnologie care se autoadaptează la noi la un nivel de rafinament și finețe pe care nici oamenii nu au sau nici unii oameni nu au. Dar speranța mea sau raza de lumină, de soare, de optimism e componenta asta întrupată, corporalizată a trăirii experiențelor fizice. Pentru mine urcatul în copaci cu prietenii din copilărie, nu știu, mersul, plimbatul cu prietenii acum în parc și datul în leagăn e ceva ce mă hrănește mult mai mult decât o conversație cu Claude sau cu ce LLM folosesc. Deci, în ce mă privește, cred că dacă e cineva care alunecă mult în digital, întruparea poate să fie calea care să-ți aducă ceva ce digitalul nu poate să-ți dea. Da. Că conversație, uite, eu de exemplu îmi duc nevoile intelectuale către AI, nu emoționale atât de mult, nu de joacă, nu de întrupare fizică și mă ajut de AI ca un amplificator pentru relațiile și am putea spune că ăsta ar putea să fie un obiectiv al utilizării AI-ului, da. Adică să nu-l eliminăm, să nu-l demonizăm, ci să-l folosim într-o manieră conștientă, înțeleaptă. Da. În cele din urmă putem spune că și telefoanele au pus atât de mult control asupra vieții noastre, nu? În urmă cu 20, 30, 40 de ani, cine și-ar fi imaginat că nici la toaletă nu o să mergem fără un device, adică... Da. Mă mai uit aici în întrebările pe care le-am mai primit. Ne păstrăm în zona asta a relațiilor de cuplu și a celor de prietenie, că mai avem ce discuta pe topicul ăsta. O să vorbim în următorul live despre alte topicuri pe care ni le-ați mai adresat, să știți, deci nu rămân neadresate. Și mai am o întrebare care sună, e despre relație de cuplu și care sună cam așa. Am fost într-o relație în care am fost mai mult pe post de salvator, de mamă. Am încheiat-o cu adevărat acum 2 luni. Ideea e că îmi doresc să am parte de o relație romantică, dar mi-e frică să nu devin prea disperată sau retrasă în acest subiect. Cum pot să gestionez sănătos această situație și să nu repet tiparul? Sugestia ar fi să ne dăm voie să exersăm și roluri pe care nu le-am exersat până acum. Roluri interpersonale și dacă îmi dau seama că eu am fost giverul o lungă perioadă de timp în multe dintre relații, să învăț să fiu și persoana care primește, să învăț să fiu și persoana care în mod voit, intenționat își gestionează un pic mai bine această pornire doar de a oferi, pentru că e tentant la un moment dat să spunem că din cauza celuilalt am fost doar în rolul părintelui, dar poate e un rol pe care eu l-am exersat din mica copilărie. Poate din primii mei ani de viață am fost încurajat să mediez conflicte, să am grijă de nevoile celorlalți, am fost un copil poate parentificat și asta voi duce mai departe în relația de cuplu și nu doar pentru că celălalt e imatur, ci pentru că asta am învățat eu să ofer. Și atunci schimbarea se află la mine, să văd cum pot gestiona următoarea relație de cuplu în așa fel încât să nu fiu doar în rolul de mamă. Și aici am nevoie de exemple, am nevoie de modele, am nevoie să mă uit la filme în care există o dinamică de cuplu suficient de bună, să citesc cărți în care personajele principale învață să facă față provocărilor vieții în așa fel încât să mă inspir din felul în care acești oameni gestionează lucrurile, să văd ce fac prietenii mei și așa mai departe, adică să mă inspir din lumea reală. Eu pot să răspund foarte personal la această întrebare, nu din rolul de mamă, dar de îngrijitor sau de părinte. E un rol în care eu mă duc cu ușurință când nu sunt conștient și câteodată și când sunt. Eu vreau să zic 2-3 lucruri foarte tactice, nu strategice, complet în ce ai spus, și anume,
unul cred că ajută dacă îți cunoști tiparul și te observi în el, te recunoști în el, să vezi când intri într-o relație nouă, dacă nu ai tendința să mergi acolo și cu ce viteză, că în ce mă privește. Eu am observat într-o tranziție relațională că am reușit să reproduc în 6 luni dinamica din 9 ani. Așa. Fără să fiu conștient, doar că observând tiparul, devenind familiar în terapie, în reflexie, am putut să observ tot aici sunt. Și construim pe ce spui, nu numai că tot aici sunt, ci aproape că am înghesuit cealaltă persoană în rolul în care trebuia să fie ca eu să mă duc în cel familiar. Asta mi se pare cumva cel mai, nu știu ce cuvânt să folosesc, viclean lucru la dinamica asta, viclean inconștient, așa, sau între ghilimele. O perversitate a psihicului. Că eu s-ar putea să nu vreau să mă mai duc în rolul de mamă, dar dacă doar asta știu să fac, doar în rolul ăla îmi găsesc relevanța, doar în rolul ăla îmi văd identitatea într-o relație, eu inconștient cu oricine aș intra în relație să-l împing în poziția de copil, pentru ca eu să pot să fiu mamă. Asta e una. Și a doua, pe care mi-o zic și mie, că e ceva ce încerc să-mi aduc aminte sau îmi spun și mie, e gândul ăsta că s-ar putea ca rolul ăla să nu dispară niciodată sau să fie întotdeauna rolul către care gravitez cu cea mai mare ușurință și cu cea mai mare inconștiență, mai ales când sunt obosit sau stresat. Poate că obiectivul nu e să nu mă duc în el, ci să mă duc mai rar, să mă duc mai conștient, să pot să mă duc și în alte roluri. Să-mi dau voie din când în când să fiu și, nu știu, parteneră, nu doar mamă, și fiică, nu doar mamă. Asta observ și la mine. Mie, într-o oarecare măsură, îmi și place rolul de îngrijitor. Îmi vine bine, cadrează cu personalitatea mea, cu felul meu de a fi, dar nu vreau să fiu doar în rolul ăla până la epuizare. Și mă duce la gândul ăsta că problema nu e neapărat dacă repetăm niște pași de dans pe care i-am învățat inconștient în alte relații, ci dacă îi repetăm obsesiv până când ne sângerează tălpile și nu știm să facem alți pași, nu știm să ne oprim, nu ne putem da jos pantofii. Și poate vreau să te întreb dacă asta e o așteptare legitimă sau o perspectivă legitimă și pentru relații în general. Eu găsesc și liniște în gândul că unele lucruri s-ar putea să nu se schimbe fundamental niciodată. Provocarea sau evoluția sau creșterea sau cum vrem să-i spunem, mai binele, e să fie mai rar, mai puțin intens, mai puțin inconștient, să fie și altfel, fără să am vreodată așteptarea să nu mai fie chestia asta pentru că atâta rău mi-a făcut și uite cât de vindecat sunt că... Da. Aici rezonez foarte mult cu ceea ce spui și mie îmi place în mod deosebit filozofia lui Daniel Siegel, care spune că vindecarea înseamnă de fapt integrare. Nu respingerea ceva, ci a face spațiu, loc, și apoi ne putem duce mai departe către filozofia lui Richard Schwartz cu sistemele familiale interne, care spune că din nou toate părțile noastre sunt bune, important e să devenim conștienți de ele, să nu le lăsăm toată libertatea de a ne controla, ci exact așa cum ai spus și tu, să avem o diversitate mai mare de părți, de strategii, de comportamente. Și apoi chiar să mă gândesc, Imago spune că deseori în relația de cuplu există această complicitate inconștientă prin care eu, fără să conștientizez, îl forțez, îl condiționez pe celălalt să rămână în rolul de copil. Și în momentul în care îți dai seama că faci asta, într-o primă fază spui că e o prostie, nu? Dar dacă stai și aloci un pic de timp și procesezi lucrurile, îți dai seama că da, s-ar putea să fac asta un pic mai des decât aș fi conștientizat. Și cum ar fi dacă aș schimba aici ceva? Așa cum ne putem uita tot printr-o lentilă Imago la aceste roluri supradezvoltate ale noastre, ca fiind niște adaptări care ne-au ajutat în copilărie să supraviețuim, să funcționăm, dar care la vârsta adultă deja vin mai degrabă cu niște costuri, cu niște efecte adverse, ceea ce a fost funcțional acum devine disfuncțional. Și a-ți lua rămas bun de la aceste adaptări e echivalent cu sentimentul de a pierde o parte din tine. E echivalent cu a te prăbuși un pic sau avea un colaps psihologic, emoțional, spiritual. Cine sunt eu dacă nu voi mai face asta? Și cred că acestea sunt mesajele pe care, în special psihoterapeuții, ar fi bine să le transmită un pic mai des când e în regulă acest colaps.
E în regulă să simți că nu te mai recunoști, pentru că te-ai identificat atât de mult cu acea adaptare, cu acea parte, cu acel rol, încât acum răspunsul inteligent din punctul de vedere al psihicului e confuzia. Această confuzie nu va fi așa pentru totdeauna, doar o perioadă de timp, câteva săptămâni, câteva luni, până în momentul în care te adaptezi. E ca atunci când tocmai mi-am schimbat lentilele la ochelari și primele zile de fiecare dată sunt extrem de complicate pentru că încă nu mă pot orienta suficient de bine și mă izbesc de obiecte, de oameni. La fel se întâmplă și cu psihicul nostru, dar după câteva săptămâni deja sunt mult mai abil și mult mai adaptat la noul mod de a vedea. La fel se întâmplă din punctul meu de vedere și cu aceste roluri și cred, exact așa cum ai spus, că e bine să nu le închidem în beci. Adică să nu le pedepsim, ci mai degrabă să le fim recunoscători pentru tot ceea ce ne-au oferit până acum, să le mulțumim pentru efortul pe care l-au depus și să invităm și alte părți ale noastre să ne coloreze viața și relațiile. Tocmai ai dat un nou sens pentru mine, Gaspar, expresiei cunoaștere de sine. Ca mai degrabă proces activ în care mă tot cunosc, nu pentru că am lucruri de scos, ci pentru că mă transform. Și atunci am ocazia să zic bună ziua, bine te-am găsit și să mă cunosc din nou și din nou în forma asta nouă care m-a confuzat pentru câteva săptămâni. Mulțumesc foarte mult pentru recadrarea asta. Mai am o întrebare, am și relații. Mai am o întrebare legată de despărțiri, de fapt or să fie două, dar încep cu asta. Apropo și de ce ne întreba persoana din chat mai devreme, care tocmai s-a despărțit acum 2 luni, tot acum 2 luni ne povestea și persoana care ne-a scris înainte de live-ul ăsta întrebarea este, când am despărțiri din astea de puțină vreme, cum mă pot împăca cu vina ieșirii din relația aia, dacă a fost o relație pe care am încheiat-o cu greu, am făcut tot ce am putut acolo, am ieșit că știu că nu mai era bine și nu mai aveam nicio altă manieră de a rămâne în ea. Cu toate astea continuu să trăiesc vină după ce s-a încheiat relația. Ce pot să fac cu ea și cum mă împac cu vină? Răspunsul meu va fi foarte scurt. E în regulă să simțim vinovăție când se încheie o relație. Pentru că chiar dacă pe moment credem că am făcut tot posibilul, tot ce a ținut de noi, e un adevăr valabil doar în acel moment. La 3 săptămâni după încheierea relației, la 2 luni după încheierea relației s-ar putea să ne vină alte idei, să citim, să auzim lucruri pe care încă le-am fi putut face. Însă aici mie îmi place la nebunie de Ellen Langer, nu știu dacă o știți, e o profesoară de la Harvard, se pare că a fost prima femeie angajată profesor universitar la Harvard care lucrează pe tot ceea ce înseamnă mindfulness și psihologie cognitivă, însă un mindfulness nu dintr-o perspectivă budistă, ci mai degrabă dintr-o perspectivă occidentală. Și ea spune un lucru care, în momentul în care l-am citit, mi-a plăcut la nebunie. Să nu ne mai chinuim atât de mult cu a lua decizia corectă, pentru că nu există așa ceva. E doar o păcăleală. Ia decizia și după ce ai luat asigură-te că a fost decizia corectă. Așa că îmbrățișează fututa de vinovăție, fă-i loc și spațiu în viața ta, nu te mai victimiza, nu mai dramatiza, nu te mai chinui și vezi ce poți să faci în prezent pentru a învăța din trecut și pentru a gestiona lucrurile altfel și uneori asta presupune să te întrebi unde simți vinovăția și ce bine că e prezentă, pentru că din punctul meu de vedere vinovăția este una dintre cele mai importante emoții umane pe care avem tendința de a le respinge doar pentru că nu avem suficient de multă educație emoțională. Vinovăția este cea care mă ajută să cresc. Și în relația de prietenie, și în relația parentală, și în relația de cuplu, în momentul în care am făcut o lată și mă întâlnesc cu emoția de vinovăție, acolo e oportunitatea de creștere. Cum aș putea gestiona lucrurile diferit data viitoare? Și poate că vinovăția asta se leagă de un dor. E în regulă să-ți fie dor de fostul partener sau de fosta parteneră, pentru că în cele din urmă nu ai avut o relație cu dracul. Deci au fost momente frumoase, au fost momente în care și sexul a fost tot la iubire în perioada. Da, adică poate a fost ceva ok. Faptul că nu demonizăm o relație care s-a încheiat sau o persoană care nu mai face parte din viața noastră, nu înseamnă că ceva este în neregulă sau că ar trebui să mă întorc în acea relație. Dar nu-i cumva oare demonizarea ceva ce ne ajută să ne ținem departe de relația aia, Gaspar?
doar și să găsim motive pentru care e totuși bine că am ieșit de acolo. Poate fi. Eu ziceam, nu, adică exact ăsta era mesajul, că nu trebuie să ne întoarcem într-o relație care a fost ok și călduță, doar pentru că a fost ok și călduță. A demoniza poate fi o strategie, dar doar pentru o scurtă perioadă de timp. E ca atunci când tu îmi spui, mă doare atât de tare sufletul și iau un cuțit și mă tai, pentru că mi-amorțește durerea și e plăcut. Nu e neapărat ceva ce aș încuraja, pot să înțeleg că faci asta, dar ar fi bine doar pentru o scurtă perioadă de timp. Mulțumesc mult. Privești contemplativ către tavan. În general. Iar mă gândesc la lucruri trăite. Pentru mine, ce era parte din descrierea speței, și anume am făcut tot ce am putut, eu în asta îmi găsesc multă liniște. Că eu, uitându-mă la momentele unde am simțit vinovăție care a rămas mult timp cu mine și m-a măcinat, sunt contextele astea în care am simțit că n-am făcut tot ce am putut și nu post factum în poate etapa de negociere din etapele doliului, unde eu zic stai așa că dacă aș mai fi făcut și asta, idee care mi-a venit la 3 săptămâni după cu sistemul meu nervos odihnit. Și dacă la momentul la care are loc despărțirea simt, nu doar gândesc că am făcut tot ce am putut, am avut toată buna intenție, toată iubirea, toată grija și n-a mers, eu după simt tristețe, simt, nu știu, dor, dar nu vinovăție în cheia asta de aș vrea să mă întorc, aș face lucrurile diferit dacă aș ști ce știu acum. Așa că pentru mine asta e cumva și un mod de a funcționa în relații în general, indiferent ce mă deturnează sau ce simt într-un moment dat, să-mi iau spațiul ăsta suficient de mult încât să mă port de natură să n-am mari regrete după. E un principiu după care eu încerc să relaționez. Mici regrete, că într-un moment punctual n-am fost fix cum aveai nevoie, pot să trăiesc cu asta. Mari regrete, la modul, eram într-o relație așa și așa, care în mintea mea avea potențialul să fie bună și n-am încercat tot ce ținea de mine să fie bună și rămân cu atiful ăsta, asta e ceva ce mai degrabă mi-e greu și mi-a fost greu în general să duc, așa că dacă am făcut tot ce am putut, mie mi-a plăcut mult principiul ăsta, cred că l-am auzit în NLP prima dată, era ideea asta că în fiecare moment luăm cea mai bună decizie cu resursele disponibile în momentul ăla. Și eu mi-am găsit multă liniște în gândul ăsta. Băi, chiar și când o dau de gard, chiar și când fac ceva nasol, a fost cel mai bun lucru pe care l-am putut face acum. Dacă după am mai multe resurse, claritate, mai ascultat un podcast, am mai citit o carte, am mai mers la terapie, în momentul următor să fac cel mai bun lucru, care poate să însemne să-mi cer scuze, să repar, să invest, să plec. Deci tot focusul ăsta pe a trăi în prezent, dar cu gândul de a nu avea regrete majore, de a nu avea lucruri pe care să fi simțit să le fac și să fi ales să nu le fac. Mie mi-e mai ușor să trăiesc cu regretul pentru ce am făcut decât pentru ce n-am făcut. Are sens, da. Mulțumesc tare mult. Mai vine o completare în chat și întrebarea este cum poate o persoană să ierte pentru abuzul emoțional primit în calitate de copil de la părinți și să încerce să-l oprească, a formulat persoana care ne-a scris, să încerce să nu-l mai trăiască în raport cu persoana de cuplu în viața adultă. Deci cum pot să iert abuzul emoțional al părinților și să nu-l repet să nu-l mai repet eu cuplu. în relația de cuplu în viața adultă, da. Sau dacă iertarea e abordarea aici. În ce mă privește, gândindu-mă la propria călătorie, la mine a fost așa. Prima dată când am devenit conștient, eu am fost cazul clasic lui Gabor, i-ar fi plăcut o sesiune cu mine în care eu am avut o copilărie foarte frumoasă. Unde au fost problemele? Am fost un copil dorit, am avut, nu știu, căldură, mâncare, mașinuțe, nu știu ce. După care am ajuns la stratul nevoilor emoționale, unde mi-am dat seama că niște lucruri n-au fost exact cum aș fi avut nevoie. Și acolo a apărut în prima fază sentimentul ăsta de furie
pe care eu personal l-am dus în relație cu mama și sau tata, mie, în experiența personală, mi se pare că e firesc ca la un moment dat să apară asta și să fie spațiu de a o exprima, că e în terapie, că e chiar în relația respectivă. Mi-aduc aminte că, nu știu, au apărut și niște limite diferite legat de ce accept, pe ce accept să-ți dai cu părerea, pe ce nu. Dacă nu-ți cer părerea, n-am nevoie să-mi spui lucruri doar pentru că simți tu să mi le împărtășești. Doar că la un moment dat, după ce am trecut în toată furia aia, eu ce am trăit a fost intrarea într-un spațiu mai de tristețe, lucru despre care noi am mai vorbit și în episoade și cu Adela, apropo de cartea ei despre furie. Și după ce am trăit furia și am putut ajunge și la tristețe, mi-a fost mai ușor să văd și că tot ce am trăit și n-ar fi trebuit să trăiesc sau ce ar fi trebuit să trăiesc și n-am trăit, n-a venit din nevoință a părinților sau din, nu știu, nepăsare sau altceva care mi-a alimentat furia, ci din neputință. Atât au știut, atât au putut, care nu face mai puțin legitimă experiența mea adversă, dar care a fost și o resursă să pot să-i văd cu ochii cu care mă uit la orice om care nu poate, nu care nu vrea. Ori pentru mine diferența asta e semnificativă și de acolo am simțit că s-a reparat relația, la propriu am simțit căldură, iubire, a dispărut din furie. Asta nu înseamnă că nu mai apar, nu știu, trigger când mergem la mesele în familie și aud ceva care reactivează, dar ies mult mai repede din starea reactivă și din spațiul ăsta de după furie, tristețe, împăcare, mi se pare că e mai ușor să fiu conștient de ce nu vreau să repet în relația de cuplu sau în nicio altă relație. Dar asta e ceva ce, cel puțin în experiența mea, a venit după ce mi-am dat seama ce n-a fost în regulă, am trăit mânie în relație cu asta, am făcut tranziția la tristețe, acceptare și din spațiul ăsta cu mai puțină încărcătură emoțională văd mai clar tendința de a repeta sau, nu știu, impulsul de a face inconștient niște pași pe care i-am învățat în relațiile respective. Așa a fost pentru mine. Mulțumim, Paul, pentru mare deschidere. Mie mi-a venit în minte și aș recomanda persoanei care a adresat întrebarea să citească cartea lui Eve Ensler, Scrisoare de iertare. E o carte subțirică și una dintre cele mai emoționante și dureroase mărturisiri pe care eu le-am citit vreodată despre abuzurile emoționale, sexuale care pot exista în relația părinte-copil. Eve Ensler e autoare, persoană pasionată de artă, care în copilărie, între vârsta de 5 și 9 ani, dacă rețin bine, a fost abuzată sexual de tatăl ei. Asta i-a dat peste cap adolescența, vârsta adultă, relații extrem de complicate, mulți ani de terapie și ce a ajutat-o pe Eve Ensler foarte mult să avanseze în acest proces de iertare, care din nou pentru toată lumea înseamnă altceva, e să descopere povestea de viață a tatălui ei și să se apropie un pic de narativa personală a tatălui ei, istoricul relațional pe care l-a avut tatăl ei, cumva să înțeleagă cum a fost posibil ca acest tată să se implice în comportamente atât de nepotrivite și absolut de netolerat pentru noi. Și Eve Ensler ne încurajează să descoperim povestea de viață a părinților noștri, nu pentru a-i scuza, nu pentru a minimiza durerea și suferința, ci mai degrabă pentru a găsi explicații care nu au legătură directă cu noi. Pentru a ieși un pic din rolul ăsta de victimă neputincioasă și de a mă întâlni cu alte părți ale mele care mă pot ajuta să-mi redobândesc puterea interioară. Și din nou revin la faptul că iertarea nu înseamnă a uita. La noi în familie tata a consumat extrem de mult alcool, drept urmare au fost multe tensiuni și așa mai departe.
îndrăznesc a spune că l-am iertat, dar asta nu înseamnă că am uitat, asta nu înseamnă că am șters din memoria mea momentele dureroase, certurile, conflictele, tensiunile și așa mai departe, doar că ele nu mai sunt atât de supărătoare, nu mă mai distrag atât de mult de la ceea ce contează pentru mine în prezent. Și de foarte multe ori iertarea merge mână în mână, exact așa cum ai spus și tu, Paul, cu integrarea experiențelor emoționale pe care acolo și atunci n-am putut să le trăim în adevăratul sens al cuvântului dintr-o perspectivă a sistemului nervos. Adică să-mi dau voie să văd unde în corp trăiesc acea neputință, neajutorare, disperare și să învăț cumva să gestionez această energie în așa fel încât să nu îmi mai controleze viața. Și nu pot face asta dacă eu constant îi judec pe cei care mi-au făcut rău la un moment dat. Adică e ca și cum aș investi din nou și din nou în acea experiență dureroasă fără să conștientizez că fac asta. Și îți mulțumesc și pentru împărtășirea cărții, dar și a ideii astea, mai ales de a le cunoaște povestea. Pentru mine a făcut o mare diferență chestia asta și îi încurajez pe cei care ne privesc, care au dificultăți în relațiile cu părinții, dacă îi mai au în viață, să afle lucruri despre povestea lor. Mie îmi pare rău, de exemplu, că nu știu mai multe despre copilăria mamei mele sau și când întreb, câteodată nu știe să-mi dea multe detalii. Eu am putut să leg niște puncte în mintea mea care au justificat niște lucruri sau care mi-au dat o explicație diferită de a avea ceva cu mine. Dar foarte valoros mi se pare asta și cât încă sunt bunici în viață, părinți în viață, eu sunt mare fan colecționat așa amintiri, artefacte, arheologia asta personală și pus cap la cap. Și îți mulțumesc că ne-ai adus-o în discuție. Mulțumesc și eu amândurora pentru răspuns. Suntem la marcul de 2 ore, așa că o să vă adresez ultimele 2 întrebări cu mulțumiri vouă tuturor că ați stat cu noi tot timpul ăsta, pentru că am văzut că n-a scăzut numărul de oameni care ne-au fost alături, deci mulțumim foarte mult. O să vorbim în iunie mai mult despre relația cu părinții, relația nouă, a noastră ca părinți cu copiii noștri. Asta, pe acolo o să ne aflăm mai mult atunci, să știți. Până atunci vă mai întreb așa. Tot în relație de cuplu a fost pusă întrebarea, dar îndrăznesc să spun că e ceva ce poate să fie aplicat și în alte tipuri de relații apropiate. Și întrebarea e ce pot face pentru a putea să rămân alături de o persoană dacă vulnerabilitatea celuilalt e prea mult pentru mine. Acum eu nu știu ce înseamnă pentru persoana care ne-a adresat întrebarea vulnerabilitatea celuilalt, dar pot să împărtășesc o bucățică de astfel de experiența mea în relație cu o persoană care, de exemplu, trăiește foarte multă tristețe sau foarte puțin sentiment de agency în viața lui sau a ei. Nu simt că pot să fac lucruri, nu simt că am competențe, nu simt că viața mea poate să fie prea luminoasă, așa că mă voi resemna în spațiul ăsta întunecat în care mă aflu în momentul ăsta. Ce pot să fac pentru a rămâne alături de persoana respectivă? În ce formă pot să rămân alături de persoana respectivă dacă e prea mult pentru mine? Ce tip de intensitate emoțională duce? Mi se pare o întrebare extrem de nobilă și în calitate de psihoterapeut relațional mi-aș dori să ne adresăm mai des această întrebare. Ce putem face pentru a rămâne în relațiile cu oamenii care se confruntă cu diferite dureri, suferințe, pentru că mie mi se pare că vulnerabili suntem cu toții, doar că pe diferite aspecte sau arii de intensitate. În momentul în care crești un copil, ai nevoie de un sat întreg. În momentul în care îngrijești un partener cu o boală somatică, din nou ai nevoie de o rețea întreagă de experți și cred că la fel e și atunci când rămâi într-o relație cu o persoană care se confruntă, îmi imaginez din întrebare, cu multe dureri psihice, emoționale, traume și așa mai departe, ai nevoie de o plasă de siguranță.
Și uneori e util să existe acești specialiști în sănătate mentală, alteori e util să existe și un duhovnic, să existe pe lângă medicii alte persoane resursă. Și întrebarea e ce fac eu după aceea pentru a-mi crește bugetul de energie corporală, cum anume am grijă să nu ajung într-un burnout relațional, cum anume am grijă de sănătatea mea, să dorm suficient de mult, să mănânc suficient de potrivit pentru corpul meu. Și acestea cred că sunt modalități prin care mă ajut să rămân într-o astfel de relație. Nu cred că ajută sacrificiu extrem, nu cred că e nevoie să fim răstigniți pe cruce, așa cum s-a mai întâmplat, cel puțin declarativ în trecut. Cred că e mult mai bine să recunoaștem că avem limite, că suntem ființe umane și că dacă chiar vreau să rămân în această relație, e important să am suficient de multă compasiune și față de sine. Tu ce ai adăuga, Paul? Aș spune bis. Da. Pentru mine e foarte personal ce descrii, dat fiind că eu vin dintr-o familie în care mama are energia asta de a se sacrifica pe sine pentru binele tuturor, lucru care a dus finalmente la o boală foarte complicată, și anume cancer. Nu știu dacă e o legătură directă, dar nu. Și din literatura pe care o știm, sacrificiul ăsta de sine are tendința în prima fază, a se traduce în epuizare emoțională, epuizare energetică, după care finalmente apar și alte simptome. Și pentru mine, singura completare pe care aș vrea să o fac, și gândindu-mă la oamenii din cursurile pe care le mai țin, care când stau de vorbă despre buget de energie, despre cum poți să îți construiești reziliență și vorbim despre somn, mișcare, nutriție, conexiune, poate particularitatea țării, nu-mi dau seama, dar de multe ori apare perspectiva asta că astea sunt luxuri și privilegii pe care le faci dacă ai timp după ce îți faci datoria. Și mie asta, dacă aș avea o baghetă magică cu care aș putea să rescriu o convingere, e ideea asta că grija față de sine e ceva ce vine după ce ai avut grijă de toți ceilalți, când și dacă mai ai timp. E ceva ce și eu încerc să practic diferit pentru mine când dorm sau când fac mișcare sau când mă văd cu oameni care îmi hrănesc sistemul nervos, mă uit la asta ca la o investiție a mea în toate relațiile din viața mea, chiar și în cele mai solicitante sau cu persoane mai vulnerabile, nu ca un moft, lux, privilegiu. Și aici, autentic, cred că trebuie să ne actualizăm perspectiva despre când și cum e bine să avem grijă și de noi. Da? Puneți ție masca prima dată când avionul se prăbușește, dar nu doar când se prăbușește avionul. Poate că ar trebui să vorbim mai des despre faptul că trebuie să spui ție masca prima dată și ca să fii un părinte care e capabil să regleze emoțional în relație cu propriul copil și ca să fii un partener care poate să ducă dificultatea într-o relație. Asta e, să ne simțim mai puțin vinovați și mai puțin împăcați cu faptul că acum investesc în relație, chit că fac ceva care e doar pentru mine. Mulțumesc mult! Și ultima întrebare o să fie așa de invitație pentru amândoi, respectiv concluzia acestei conversații. La final de zi, fiecare dintre noi are control asupra ceea ce poate să facă, ce poate să schimbe, ce poate să lucreze la sine. Dacă am lăsat oamenii care ne ascultă cu câteva întrebări pe care voi le considerați esențiale, dacă vrem pur și simplu să fim parteneri de relații mai buni, indiferent de ce tip de relație vorbim aici, care ar fi întrebările pe care să ni le adresăm. În ce ordine vrei să răspundem, Paula? Una tu, una eu, una Luciana. Îmi place. Una Alexandra, una Vlad, dacă vor și ei să participe. Una dintre întrebările mele preferate e ceea ce spun sau ceea ce fac, cum afectează calitatea spațiului dintre noi. Îmi place foarte mult, în primul rând, asta și știu că mi-am notat-o de mai multe ori când am conversat noi.
nu știu dacă sunt capabil după astea 2 ore să o pun într-o întrebare, e ideea asta de cine am învățat eu că trebuie să fiu în viața mea și ce identitate aduc în relația asta care poate că e necesară sau nu. Asta e o temă la care și eu reflectez, nu știu cum să o pun în cuvinte mai bune de atât, dar e cumva despre care sunt toate mecanismele și tot bagajul relațional pe care eu îl aduc și cum afectează ăsta spațiul dintre noi și dacă ne mai servește sau nu. S-ar putea să fiu foarte atașat de niște haine care în relația asta nu mai sunt necesare, ba poate chiar fac rău. La mine cred că e una care e foarte importantă în momentul ăsta și anume în ce măsură maniera în care eu mă prezint, arăt în comportamente, conversații, în relație cu tine, e congruent cu modul explicit în care am promis că o să fiu în relația asta. Ce frumos. Walking the talk, așa. Da. Și care pentru mine e foarte relevantă pentru că mă și pune în fața discuției cu mine însă legat de a schimba termenii agreement-ului când și dacă ei se modifică astfel încât să rămână congruenți cu modul în care pot să mă prezint în relația aia. Eu mai simt să zic ceva și după aia sunt curios și Alexandra sau Vlad dacă au. Dacă mai repetăm cea întrebarea odată. La mine e și întrebarea asta pe care îmi propun să mi-o pun eu mai des, cu ce admir sau ce apreciez, ce respect, ce m-a inspirat la partenera mea azi. Cred că pot să fiu un partener mult mai bun dacă fac exercițiul ăsta conștient de a mă gândi măcar la finalul zilei, băi, ce m-a inspirat, ce am apreciat, pentru ce sunt recunoscător din ce ai adus tu în relație cu mine azi. Întrebarea, Alex, este care e o întrebare pe care tu o consideri esențială, pe care să ți-o adresezi tu ție pentru a fi o parteneră mai bună de relație, indiferent de ce relații vorbim. Mulțumesc. Vreau să mă asigur că era complet la mine în minte. La mine este cum pot să mă onorez și să te onorez pe tine, indiferent de relația pe care o avem, în așa fel încât să știu că nu mă pierd nici pe mine, dar pot să te regăsesc și pe tine, indiferent de versiunile noastre, fericite, triste, posomorâte, super energice, dar e cumva asta. Cum pot să mă onorez și pe mine și pe tine, indiferent de spațiul în care sunt. Mulțumim mult. Ați auzit ce a zis Alexandra, da? Da. S-a dat volum, da. Nu, eu sunt în 1000 de părți, nu, creierul e... Vlad ne lasă în chat exact după ce încheiem. Apreciem puterea de a spune nu mulțumesc. În acest spațiu safe al relației. Exact. Super. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc tare mult că ați petrecut 2 ore de sâmbătă cu mine în studioul ăsta și vă mulțumim și vouă la fel de mult. Mai e vreun gând de încheiere pe care vreți voi să-l lăsați? Că îți mulțumesc din inimă că am făcut sezonul ăsta împreună și că, iată, încă îl facem. Mulțumesc și pentru trupa minunată pe care ai adus-o cu ajutorul paginii în relație cu noi. Sunt recunoscător pentru ce am făcut împreună și pentru câte am învățat, pentru că la propriu cred că e sezonul pe care eu o să-l revăd de cele mai multe ori și îți mulțumesc. Simt foarte multă bucurie și recunoștință și pentru ziua asta, dar și pentru tot ce am făcut împreună. Mulțumim atât de mult pentru invitație și pentru felul în care ne-ați ajutat să ne simțim, pentru că toată lumea din echipa paginii de psihologie care a trecut pe aici a venit cu feedback-uri atât de bune și mulțumim frumos, Luciana, pentru felul în care ne-ai făcut spațiu și te-ai conectat cu noi. Eu m-am simțit extrem de bine. A fost foarte plăcut și când am fost doar cu Paul, dar în momentul în care diversificăm un pic, simt că curge altfel energia, așa că mulțumim mult încă o dată. Mulțumesc și eu tare mult. Să ne vedem cu bine vinerea viitoare. Vă pupăm!